orice fel de întrebare, adică indiferent dacă vi se pare o întrebare copilărească, puneți-o, pentru că mai ales Părintele Cezar e aici ca să le dumirească în mintea noastră. Să știți că într-un grup, și cu asta închei și vă las să puneți dumneavoastră întrebările, într-un grup niciodată nu se naște o întrebare doar pentru cel care o pune. Întotdeauna îl mai lămurește pe cel puțin unul din grup. Asta vă spun din experiența de până acum, de mulți ani de zile. Puneți întrebări. Te rog. Vreau să întreb dacă cineva se poate mântui fără spovedanie și împărtășanie. Vorbesc de o persoană care este botezată, care este ortodoxă, este botezată și o persoană care face foarte multe fapte bune și are un comportament foarte ok în restul, așa, dar nu merge la Dumnezeu. Vorbeam cu fratele Mihai, dacă o să îngăduiți să fac o... până vă vine... Vorbeam cu fratele Mihai că este un moment extraordinar în istoria omenirii și pentru România, că asta ne interesează cel mai mult. Este un moment ca acela pe care l-au trăit iudeii după înălțarea Domnului sau după pogorârea Sfântului Duh. Acolo era un moment de evangelizare. În România este un moment pentru reevangelizare. Sigur, aici în Moldova lucrurile stau foarte, foarte diferit de Transilvania, de partea de sud, foarte diferit. E un alt etos, o altă trăire, dar spun o perioadă de reevangelizare, pentru că nu trebuie să nu știm sau nu vreau să nu vă spun lucrul ăsta, că bolșevismul nu este o doctrină politică sau numai o ideologie, ci este hulă împotriva Duhului Sfânt. Fără să vrem, noi, părinții noștri, suntem tarați, suntem contaminați de energia asta, de lucrarea aceasta, și este evident că persoana despre care vorbiți se află într-o situație cum sunt milioane de oameni în România, mult mai buni decât mine și decât mulți pe care îi considerăm noi buni. Oameni de o calitate morală extraordinară. Vorbeam din nou astăzi, că numai asta am vorbit, că de multe ori la spovedanie fiii duhovnicești mă smeresc foarte mult prin calitatea lor duhovnicească, calitatea lor morală, cu postul, cu rugăciunea, cu preocupările minții, cu păzirea ochilor, cu păzirea minții. Prin urmare, bineînțeles că Dumnezeu a avut în vedere și lucrul acesta, al unui moment de fractură, cum a fost perioada comunistă. Pentru prima, să nu credeți că e doar o perioadă în istorie, perioada comunistă, dincolo de faptul că suntem tarați, adică eu însumi, v-am spus că am auzit de numele lui Iisus Hristos într-un interviu pe care l-a luat lui John Lennon și aveam 30 de ani. Deci ceea ce înseamnă că din punct de vedere matematic, probabilistic, ocultarea numelui lui Hristos sau al Dumnezeirii sale de către toți cei care erau însărcinați cu formarea caracterului meu, al nostru, nu este o chestiune realizabilă omenește. Adică a fost o lucrare demonică să nu afle un copil cu părinți, bineînțeles, din părinți creștini și din părinți creștini și așa mai departe, o salbă de sfință acestui neam, să nu afle despre numele lui Iisus Hristos. Niciun profesor de la creșă până la doctorat n-a venit și a spus: există o persoană istorică
care se numește Iisus Hristos, care a făcut asta și asta, a revoluționat morala, să spunem. Nici unul. Ori, acest lucru, vă răspund la întrebare, să nu credeți că am făcut ocolul doar așa. Acest lucru este cunoscut de Dumnezeu. Pentru prima dată în istoria omenirii, prin lege, printr-un mecanism legal coercitiv, Dumnezeu a fost alungat din propria creație, a fost executat silit, evacuat din propria creație. A și spus, întru ale sale a venit, dar ai săi nu l-au primit. În sensul că, pentru prima dată în istorie, la nivel de guvern, de stat și de toate autoritățile cu putere în stat, s-a declarat că Dumnezeu nu există. Pentru prima dată. Toate celelalte neamuri, fie păgâne, n-au îndrăznit să spună așa ceva. Pentru prima dată în istoria omenirii, la nivel general, programatic, nu știu ce, ori asta n-a rămas fără consecințe. Ca să vă dați seama de lucrarea demonică în Rusia, după 1918, intrau în casele, luau icoanele cu Maica Domnului, cum avea fiecare pe perete. Nu mai mergeau la biserică, făceau grajduri pentru animale cu tare, cu tare. Și oamenii ce credeți că făceau? Se sinucideau. Vă dați seama. Și a venit un bolșevic, un cominternist și a zis așa, domnule, ăștia pun în pericol revoluția. E activitate contrarevoluționară. Ce facem? N-ai ce să facem fața unui om care își dă viața, practic. Și atunci, ce le-a dat demonul prin minte? Au dat un decret și au spus așa, tribunalele populare, nu știu ce, pentru toți cei care rămân rudele celor care se sinucid și pun în pericol prin această revoluție bolșevică, îi trimitem în gulag, în Siberia. Asta e o chestie demonică. Asta nu e o chestie legală, nu poate fi ceva. Vă dați seama. Și bineînțeles că prin asta Dumnezeu a convertit, a transfigurat lucrarea, că să te sinucizi în orice caz nu se pune problema. Și prin acest edict, acest decret care e demonic la prima vedere și chiar așa este, Dumnezeu a transfigurat încât oamenii nu s-au mai sinucis și au căutat o altă rezistență prin credință, prin... Biserica a fost dintotdeauna, să spunem așa, într-o luptă de aceasta de rezistență. Și atunci Dumnezeu ține cont de toate perioadele astea istorice și a și spus, să vedeți că vor da mamă pe fică, deci lucruri chiar demonice care biruie firea, pe care le și trăim acum, adică înfrâng firea omului. Dumnezeu nu poate să nu țină cont de lucrul acesta, că noi suntem în convalescență, adică după o perioadă de mare, mare traumă, cel puțin noi care am trăit în, care se, vedeți că se consumă revoluția, nu peritul, numai un pic o adormitul. Deci ea continuă într-un sens absurd pe care nici nu putea. Dar Dumnezeu nu putea să nu țină cont de asta. Răspunsul este următorul. Persoana este botezată, deja este membru, adică partea trupului mistic al lui Hristos, nu? Cam așa e definită biserica. Și noi suntem, Hristos este capul și noi toți mădulare în parte. Prin botez, omul este mădular al lui Hristos, că e unghia mică de la picior, că e, sigur, analogic vă spun asta. Faptul că nu se spovedește și nu se împărtășește dacă nu este vorba de ceva potrivnic, în sensul de o lepădare de Hristos, care e cea mai mare tragedie a omului. Noi zicem sănătate că e mai bună decât toate. Nu, mai bună decât sănătate este credința. Că poți să fii sănătos 100%, dar un ticălos, lepădat. De-aia zicem poporul o lepădătură. Cum adică o lepădătură? Nu vorbește de avort, că despre asta poporul român zice foarte delicat. Zice, a făcut un copil din flori.
Știți? Zice, o lepădătură de cel care s-a lepădat de Hristos. Deci dacă omul nu este lepădat de Hristos și este și în biserică, bineînțeles că șansele sunt foarte mari. Hai să vedem pe Sfânta Cuvioasă Maria Egipteanca. Nici nu era în biserică, era păgână. Pe de altă parte o avem pe Samarineanca, care era păgână, adică dacă intrai cu sandalele în ținutul lor, trebuia să, la ieșire să, și nisipul să-l scuturi de pe sandale, atât de spurcați erau, cățea îi zice. Și totuși, ce îi spune? O femeie, mare este credința ta. Păi ce credință, că era păgână? Dar prin felul în care se raporta la Hristos, prin felul în care a făcut, făcea pocăință și s-a smerit, ea era ortodoxă. Mare este credința ta. Păi, Doamne, stai puțin, nu-i păgână? N-ai zis că samarinenii-s păgâni, că-i cățea, că-i cutare. Nici măcar iudeie nu era. Ce să mai zic? De fapt, ea era creștin-ortodoxă. Îl mărturisea pe Hristos ca Dumnezeu și se smerea cum n-a făcut-o nimeni. Ceea ce a făcut-o, iată, se exclame, Dumnezeu se exclame față de credința unui om, unui păgân. Și iarăși o femeie, știți. Deci are șanse foarte mari. Pe de altă parte, însă acum voi spune și următorul lucru. E și treaba noastră, adică a dumneavoastră, așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor. Că să spună, vreau să-l cunosc pe... Eu când l-am văzut prima dată pe părintele Arsenie Papacioc, eram la cabinet și mă sună un prieten, zice, vină cu noi că avem o delegație să mergem până la părintele Arsenie. Cine-i părintele Arsenie? Cum, nu știi? Nu știu, dar dacă ține apărat să ai o delegație așa la costum și persoană importantă, vin și eu. Și când am ajuns la părintele Arsenie Papacioc, după ce l-am ascultat vreo oră, am spus, vreau să-l cunosc pe Dumnezeul acestui părinte. A lucra harul. Și când am plecat, m-a întrebat cum mă cheamă și eu n-am știut să-i răspund. Eu care știam să răspund la, știți, un jurist e foarte obraznic el așa, îi se pare că are o aroganță din asta. N-am știut cum mă cheamă. Și până la urmă i-a spus părintele Ilarion, care atunci era banchier. Zice, cum nu știți, e avocatul nostru, Cezar cu tare. Și mi-a zis, a, te cheamă Cezar, nimic mai puțin. În ortodoxie nu există locul doi. Toți sunt împărați. E o împărăție de împărați. Acolo nu există slugi și împărați, nu știu ce. Iertați-mă că a fost așa de lung răspunsul. N-am vrut să evit, însă cum să te lipsești de asemenea dar, spovedania și pocăința? În afara bisericii nu există pocăință. Pocăința e rodul harului. Deci, cu orice chip, mai cu seamă că spuneți că e un om de valoare, un om credincios, face binele. Nu se poate. Și Dumnezeu vrea să lucreze prin noi. Așa ne tămăduim. Presupunem că nu a avortat cineva, acum e canonul, zice. Să oprești de la... Deci canonul nostru este să ne sfințim ca oamenii să vadă lucrul ăsta. Oamenii sunt... Noi suntem bolnavi, vă dați seama că hula asta împotriva Duhului Sfânt, cum spune Mântuitorul acolo, părinților dragi, nu se iartă nici în neamul de acum, nici în afară de pocăință. Numai lepădarea de Hristos nu poate fi iertată nici prin botezul sângelui, nici prin mucenicie. Auziți care e tragedia cea mai mare, să te lepezi de Hristos. Dar lucrul acesta, și asta este până la urmă ce facem și unde mergem, că în definitiv nimeni nu face 700 de kilometri sau 1000 de kilometri sau 5000 de kilometri sau 1000 de kilometri ca să... Deci treaba este exact asta. Mă, frate, cât valorează sufletul unui om?
cât valorează sufletul lui un om. E în mâna ta. Acum 10 minute, acum jumătate de oră sau acum o oră, ai avut un suflet în mâna ta. Ce ai făcut cu el? Și la răspunsul ăsta e simplu. Toate catedralele de aici până la Tokyo nu valorează decât sufletul unui om. Și asta nu dacă este ortodox. Cu atât mai mult dacă este creștin și botezat. Deci eu cred că se mântuiește, dar nu se poate lipsi de aceste taine atât de mari, nu se poate lipsi de o hrană, în definitiv trebuie să se împărtășească cu trupul și sângele Mântuitorului. Cum poți tu să rabzi că mănânci la masă, masa de Crăciun, afară ninge frumos, tu ai masa plină și un copilaș cu nasul lipit în ger se uită cum mănânci tu acolo. Niciun român din țara asta n-ar mai putea să mai înghită un dumicat. Poate că la occidentale, unde sunt 10 generații de exploatare a omului față de el, poate că există. Dar eu nu cred că există în România orice om, fie el cel mai veros negustor, să stea la masa de Crăciun, să se îmbuibe cu toate aia și un copilaș să stea cu nasul lipit afară de geamul lui, să se uită cum mănâncă el și el să mai poată înghiți un dumicat. Exact așa simt când un om se lipsește de Sfânta Împărtășanie, de spovedanie și de asta. Și tot nu v-am dat răspunsul. E foarte dificil. Mântuirea a fost planul acesta al lui Dumnezeu care a intervenit și tu vrei să fii prieten cu mine, iar eu vreau să te fac fiu. Știți, cam așa vine. Cu orice chip trebuie să vă rugați să puneți genunchii la Dumnezeu, să meargă la un părinte, la un duhovnic. Dacă ați ști ce părinți sfinți avem, dați seama, sunt 15.000 de preoți. Copiii la școală, mergeam prin licee, se numea Ține pantalonii pe tine. Am făcut o chestie așa, cu fetițele astea care nasc la rămân. Și încă unul an de liceu, ghid practic de supraviețuire. Și spuneau, preoții sunt așa, bețivi, hoți, cu tare. Și am făcut o demonstrație pe tablă matematică, m-au ajutat comuniștii, vedeți? Și am pus într-o ecuație următoarele date. Câți preoți cunoști? 1. Câți preoți sunt în eparhia noastră? 500. Și am înlocuit toate datele și la sfârșit toți copiii și-au dat seama că afirmația că preoții sunt așa și așa din punct de vedere matematic e falsă. Pentru că dacă tu cunoști un singur preot sau doi, poate chiar ăla ticălos de care vorbești, din 500. Ce înseamnă asta? Deci în cel mai bun caz, unii sau unul sau puțini ar putea avea valoare de adevăr matematic, logic. Dar cei 400 și ceva, ai cunoscut tu vreun preot? Ai cunoscut tu ce sfințenie are ăla, ce poate să facă ăla cu harul lui Dumnezeu? Că noi suntem putregai, cum zice un părinte de aici, pe care îl iubiți foarte mult și îl iubesc și eu, părintele Cleopa. Dar harul acela pe care l-a primit. Și atunci asta este. Trebuie să ajungă la un preot care trebuie să se răstignească pentru ea, persoana respectivă. Și se mântuiește. Rugați-vă pentru ea și Dumnezeu, pentru rugăciunea dumneavoastră, va zice muntelui, nu te clătina. Da. Aș vrea să înțeleg mai bine care e diferența care e legătura între pocăință și părere de rău și vinovăție. Exemplu, mi-e mai clar acum că nu aș vrea mai mult să te simți vinovat în păcătul ăsta. Ajută să părerea de rău și înțeleg că pocăința este schimbarea vieții și să nu mai faci, efectiv, părerea de rău în sensul să înțelegi că n-ai făcut bine și să nu mai faci.
Dar îmi scapă cumva gândul că trebuie să plângi păcatele. Cumva parcă implică un sentiment de vinovăție sau de, nu știu, o părere de rău diferit. Și nu înțeleg. O întrebare foarte grea. De unde se vede că aveți preocupare pentru viața duhovnicească. O întrebare foarte grea, dar se impune. Vinovăția, învinovățirea de sine, spre deosebire de prihănirea de sine, care e cu totul alt cuvânt, este o stare psihologică, psihologizantă. Pocăința este o stare duhovnicească, de aceea am spus că nu există pocăință în afara bisericii. Pocăința este starea pe care ți-o dăruiește Dumnezeu. Nu este un efort interior propriu și singular, individual. Aceasta este învinovățirea care te duce la balamuc. De aceea, ați văzut complexul acesta în Occident, mai ales în America. Te duci la psihiatru, pe aia te duci la terapeut, el începe să scotocească recuperarea memoriei cu tare, cu tare, cum te-a pupat mămica când erai de 2-3 ani și abuz. Și ajungi la balamuc. Din gestul cel mai intim, cel mai frumos, cel mai firesc, el te face să te învinovățești. În primul rând îți învinovățești părinții. Pe aceea un sentiment de culpabilizare firesc, cum adică mama care m-a iubit. Cum mamă? Dar te-am iubit, te-am spălat, te-am nu știu ce. Știi? Și ajungi după aceea la sentimentul de învinovățire, care, bineînțeles, este indus și te rupe, de fapt, de starea duhovnicească, care este lucrarea Harului. De tot am repetat că nu există smerenie în afara bisericii. Adică umilința aceea, tot o stare psihologică și tot patologică, spre deosebire de smerenie, care e cea mai înaltă, nici nu poate fi explicată. Părinții nici nu spun că e virtute. Și atunci, tu, părerea de rău pentru păcatul tău este o reacție firească la semnalările conștiinței. Tu știi foarte bine ce e bine și ce e rău. Chiar dacă nu ești creștin ortodox, toată lumea știe lucrul ăsta. Chestiunea e cum te raportezi la fapta respectivă. Și prihănirea de sine este o raportare la iubirea lui Dumnezeu. Că până la urmă, ce-i păcatul? Aici e marea problemă. Deci această perspectivă a iadului cu cazane de smoală, cu nu știu ce, care nici nu e adevărată. Fac aici o paranteză ca să înțelegeți. Am auzit pe cineva care a spus: războiul din Ucraina este iadul pe pământ. Sigur că orice război este un lucru foarte rău, dar nu e iadul. Natura iadului este atât de înspăimântătoare încât numai dacă am cugetat am înnebunit. În război oamenii se îndrăgostesc, oamenii dau naștere la copii, oamenii merg la liturghie, chiar în catacombe, se pot împărtăși, pot iubi. În iad ai pierdut capacitatea de a iubi. Ceea ce-i... Bun. Și atunci, ce-i păcatul că facem această... Păcatul este deja o tocire a capacității de a primi iubire și de a răspunde acestei iubiri, fie ea și omenească, lumească, dar păcatul este rănirea iubirii lui Dumnezeu. Rănirea iubirii lui Dumnezeu nu este părerea de rău pentru asta, nu este o stare patologică, ci este tot darul lui Dumnezeu, tot harul care lucrează, după cum frica lui Dumnezeu nu este
cum te-ar lătra un câine când treci pe o stradă într-o seară, nu știu, vei de la liturghie sau de la vecernie, nu știu ce, într-o seară treci pe o stradă și un câine la gard și încremenești, faci pe tine. Iertați-mi expresia, dar pur și simplu încremenești. Nu e frica aia, este frica aceasta pe care o simți îndrăgostitul de a nu răni pe cel pe care... Chiar mă gândeam astăzi că am asistat la un moment sublim, cum ar veni la un concert cu o emoție extraordinară sau o liturghie, scoate un o pungă de semințe și începe să... Știți, oamenii ar sări în cap, băi, amărâtule, cu tare, nu știu ce. E, Dumnezeu nu face așa. Tocmai de aceea l-ați văzut pe Zaheu? El pirpiriu, așa, vă da, parcă-l vedem așa cu ochii aia de bursuc și se urcă în copac, râd copiii de el cu tare, cu tare, cu tare și stă în copac acolo, ia să-l văd și eu mă pe ăsta, că am auzit că l-a vindecat pe orbul din Ierihon, cu tare, cu tare. Toți ăștia ai mai mari ai mei s-au hotărât să-l omoare, trebuie să facă cea. Cine o fi, ia să vedem care-i treaba cu el. Se urcă în copac și dintr-o dată alaiul ăla umbulzea la ajunge și se ridică și zice, Zaheu, dă-te jos. Să cadă din pom, vă dați seama. Păi, cum să mă cunoască? În sfârșit, Buluceau, că astăzi trebuie să rămân în casa ta. Nu, asta e cu neputință. Asta nu e iudeu. Asta nu se poate. Cum adică în casa mea? Păi eu, ticălosul, trădătorul de neam, toate celelalte le cunoaști. Se duce, bate din palmă, slugile, pac, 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 faceți de mâncare, nu știu ce. Ăia pe la porție, nenorocitule, cu tare, cu tare. Mamă, dacă mă întreabă unde țin banii, dacă mă întreabă cum am mâncat casa văduvei ălea din deal cu tare, i-am luat vialul cu tare, am ascuns banii pe care trebuia să-i dau la templu din asta, banii care trebuia să plece la Roma. Ce să zic? Se gândea la toate astea. Și intră Mântuitorul și îl privește cu o dragoste dumnezeiască care, gândiți-vă la lucrul ăsta acum, mergem în Gadara imediat. Se apropie de demonizatul ăla care rupea lanțuri cu tare, cu tare, cu tare și aude o voce. Iisuse, Fiul Dumnezeului Celui Viu, de ce ai venit înainte de vreme să ne chinuiești? Ei care chinuiau, dracii care chinuiau pe ăla, îl rupeau în bucăți, vă dați seama, gol, în morminte, cu tare desfigurat, depersonalizat, așa, strigă, chinuitorii strigă, de ce ai venit să ne chinuie? Dar nu le-a zis niciun cuvânt. Ce-i chinuia? Iubirea lui Dumnezeu, pentru făptură. Ei, această iubire se duce în casa lui Zaheu și numai când îl vede, cade în genunchi și zice, gata, tot ce am furat dau înapoi. Și încă vreau să mai dau și amărâților. Așa? Dacă faci socoteala, cum a pus el problema, s-a și împrumutat. Nu numai că și-a dat toată averea, s-a și împrumutat și ca să... Socoteala e clară, toată lumea știe. Și s-a dus și s-a făcut apostol. Nu mai vreau nimic. Deci privirea aceasta, iubirea aceasta mi-ajunge. Ăsta e păcatul. Dar asta îți dă harul că îți faci pocăință. Doamne, cum am putut să rănesc iubirea ta? Doamne, cum? Orice altă formă de învinuire, că sunt preot, să mă ierte Dumnezeu. A, ce ai făcut? Vine fetița, nu știu, clasa, părinte, trebuie să vă spun ceva, și rupe unghiile și mă... Clasa, ce clasă, a 10-a, știi? Am avut o relație intimă, am căzut, nu știu ce. A, nu, iadul e al tău. Nu există așa ceva la Dumnezeu. Și atunci, harul îți descoperă iubirea lui Dumnezeu și descoperind iubirea lui Dumnezeu, pocăința vine ca tot ca dar al lui Dumnezeu. Pocăința nu e pedeapsa lui Dumnezeu. Învinovățirea de sine e o autopedepsire, o autoflagelare care e patologică. Tu doar atâta trebuie să spui. Doamne, am greșit. Doamne, îmi pare rău. Doamne, am greșit.
ajută-mă. Și vine Harul lui Dumnezeu, nu întârzie ca să apuci tu să te îmbolnăvești, să iei pastile pătrate, portocalii, verzi, și după aia de stomac, după aia de inimă, și fiecare îți dă la orice medic, te duci, îți dă câte ceva. Și de fapt, lacrimile, că m-ați zis și de lacrimi, sunt cel mai mare dar al lui Dumnezeu și aduc cea mai mare bucurie care nu se poate compara cu absolut nimic și sunt semnul iertării lui Dumnezeu. Pentru ori asta, dați seama să știi că tu ești condamnat la moarte și vine cineva și spune nu te mai gândi la asta. Ți-am iertat toate păcatele. Vine banca să te scoată afară din casă cu copii, cu nu știu ce, și vine cineva și spune stai liniștit, eu cât e datoria ta? Păi am 120.000 de euro că am vrut să-mi iau și mașina, am vrut și aia, nu știu ce. Nu-ți face probleme. Eu îți achit toate datoriile. Bine, dacă ar face asta, a doua zi iar ne-am împrumutat, că știți cum a fost cu pâinile. Când le-a dat pâini la 5.000, l-au luat pe sus și au zis tu ești împăratul lui Israel. Mergem toți acum și dăm o lovitură de palat. Păi, am viat din morți, n-avem probleme cu dușmanii, cu filistenii, cu moabitenii, cu nu știu ce. Mâncare avem, nu ne mai punem problema, poate să transformă, ia peștele și scoate dinarul din burta lui, deci ce probleme mai avem? Ăsta e împăratul nostru. Deci dacă nouă ne-ar șterge datorii, mâine ne-am duce la următoarea bancă și am mai face un credit, sau două, trei, când le șterge. Pe când relația asta cu Dumnezeu, care toată este prin har. Ori asta e, de fapt, toată lupta noastră. Toată lupta noastră nu e numai decât că de acum hai să postim până avem halena aia de se simte de la 5 km. Dacă poți și ai binecuvântare, faci lucrul acesta. Asta e postul alimentar. Să ajungi la acest dar pe care, darul lacrimilor, care este, de fapt, și semnul iertării lui Dumnezeu, dar este și atât de mângâietor, atât de odihnitor pentru suflet. Nimic nu te odihnește. Faci o comparație, că vorbeam cu doamna profesor. Singura realitate este învierea. Restul totul e fantasmă. O să bem acum, o să mâncăm niște chiftele, ne împărtășim acum emoțional unii de alții. Mergem și el. Dar singura realitate este învierea. Ce folos pentru mine dacă mă despart în veșnicie de cei pe care îi iubesc și de Hristos? În rai, dușmanul tău, care va fi mântuit, dacă și tu vei fi mântuit, atunci când îți va apărea în față, când îl vei vedea, ți se va tăia respirația de frumusețea chipului lui. Iar el, văzând uimirea de pe chipul tău, care se va înfrumuseța de bucuria că îl vezi, va fi și el. Și de aceea spune, har peste har. Asta. Și tu iar te minunezi de chipul lui, mai mult. Și el iar se minunează. Și de câte ori te vei întâlni, tot mai mult și mai mult și mai mult la nesfârșit. Pe când aici pe pământ mi-ai dat, îți dau, ia un bănuț, era la poarta aici un cerșetor, un băiat tânăr și am băgat mâna în buzunar și aveam doar o bancnotă de 50 de lei. 50 de lei. Atâta de rău mi-a părut. Pentru atâta lucru. Cine îți spune ție lucrul ăsta? Nu ți-l spune conștiința. Bă, amărâtule, ce era, mă, dacă îi făceai o bucurie? Că nici tu nu sărăceai, adică eu, nici el nu se îmbogățea, el se ducea, bea o dușcă, o bere, nu știu ce. Dar vedeți, conștiința îți spune, iubirea lui Dumnezeu. Și tot așa, făcând exercițiile astea, vine harul lui Dumnezeu și atunci poți să faci pocăință, poți să-ți dea lacrimi și poți să ajungi la smerenie. Și tot îl începe cu cel mai bun exercițiu, spune Sfântul Siloan, este iubirea de vrăjmași. Acolo îți dai seama cel mai sigur că nu ești înșelat. Sfântul Ignatie Brianceanu spune, ți-a venit un gând bun? Ești înșelat. Deci omul este sfânt. Și atunci Sfântul Siloan vine și spune, da,
ia stai puțin, totuși ca să nu cazi în deznădejde și să iei razna, îți spun eu cum se face, uite cum se face. Până nu ajungi să-l iubești pe vrăjmașul tău, nu ai pus început bun. Și asta, cum poți să faci așa ceva în lumea exterioară bisericii? E o nebunie, sunteți nebuni. Că astăzi spuneam, am fost la o emisiune, știți cum i-a zis Irod în anchetă lui Sfântul Apostol Pavel? El era cu lanțuri la mâini, la picioare, evreii vreau să-l omoare și Sfântul Apostol Pavel vrea să-l convertească pe Irod. Și Irod zice, Pavel, ești nebun, puțin a lipsit să nu mă convertesc și eu. Zice, puțin sau mult aș vrea să fii ca mine, afară de lanțurile astea. Vedeți? Deci lucrează harul și de fapt în biserică, teologia noastră ortodoxă e teologia luminii. Nu aia pentru care se gâlcevește și se scuipă și se bat. Pentru că aia nu-i lumină. E o minune pe care a făcut-o Dumnezeu și mulțumim pentru ea și pot să o vadă și cei care nu au ochi duhovnicești, că n-au de un să aibă, dacă n-au botez, dacă n-au... Cum să cere așa ceva de la ei? Și atunci Dumnezeu cere ca tu să fii lumină. La începutul preoției, frate Mihai, să mă iertați că eu m-am lungit cu vorba, la începutul preoției, vreun an de zile, am zis n-am făcut nimic, nu pot să fac nimic. Eu mă gândeam în termenii ăștia, trebuie să convertesc cel puțin două continente și dă-i, du-te la Roma, du-te colo, nimic, cum zice la Evanghelie, zice, fățarnicilor, pui de vei nu știu ce, înconjurați marea și pământul, faceți un ucenic și pe aceea fiu al Ghenei de două ori decât voi. Dați seama ce cuvânt. Și un an de zile, doi ani de zile, nimic. Nimănui nu-i păsa de ce. Adică, da, ce frumos, cu tare, dar despre ce a vorbit părintele? Știi? Și la urmă aud la Sfântul Apostol Iacov, ruda Domnului, parcă Evanghelia, apostolul acela de la Sfântul Maslu, primul parcă e, și acolo zice, unu, dacă unu se va întoarce, se face bucurie în cer, și se va ierta. Și acel unu, de fapt, cuprinde, recapitulează tot Adamul. Treaba ta și a mea ca preocia ta ca și creștin ortodox, este ca prin lumina care luminează în tine să se mântuiască unul. Și după aia încă unul. Și după aia încă unul. Și tot așa. Deci eu greșeam fundamental. Pentru că vreau să fac ceva din puterea mea. Care e... Toată lumea știe cum e. Și de fapt eu pierdeam din vedere că lucrează harul, lucrează Dumnezeu că și că cere unul, pentru că un om, suflet, ce va da omul în schimb pentru sufletul său? Adică cât contează pentru Dumnezeu un suflet? Și într-adevăr am fost la Universitatea Maritimă, m-au invitat la o conferință, n-am putut să merg de vreo două ori și a treia oară când m-am dus la acolo, o sală de 500 de o aulă din asta studențească, nu știu ce, un singur om. Noi patru scaune acolo și un singur om. Și eu zic, ce se întâmplă cu o fică duhovnicească a organizat, nu știu ce. Părinte, nu știu. Sectanții din universitate au sabotat să nu se pună afișe, să nu vină și n-a venit nimeni. Acela unu era adventist. Și a zis, părinte, dar de ce? Vreți aplauze? De ce nu vorbiți? Un tânăr de 20 de ani. Am vorbit eu ce am vorbit acolo, ca pentru o sală de 1000 de oameni. Și la urmă se ridică ăla și îmi spune așa, dar de unde știi dumneata că ortodoxia e credința adevărată? Na, răspunde-i. Dai seama că trebuie să o iei, că el te scoate la tablă cu Vechiul Testament, cu Evanghelia. Bine, dracu o știe cel mai bine pe de rost. Dar eu știu. Zic, să vezi când mă scoate ăsta la tablă cu citate din Daniel, din Ezechiel, din cutare. Nu știam nimic. Orice mă întreba, nu știam din Vechiul Testament. Poate așa.
Și zic, ce să-i spun eu lui ăsta? Doamne, dă-mi un cuvânt pentru... Și zic, tinere, uite care-i treaba. Ai fost îndrăgostit vreodată? Încă cum? Și cine ți-a spus că ești îndrăgostit? Că, cum adică cine mi-a spus? Păi, inima. Ei bine, și mie inima îmi spune că sunt în credința cea adevărată, pentru că sunt îndrăgostit. Domnule, s-a ridicat și a plecat. Că dacă mă lua la întrebări, dar a înțeles inima lui curată, tinere, chiar dacă era zăpăcit, nu știu ce a înțeles, pentru că în fața evidenței, asta e hulă deja, în fața evidenței spui că zăpada e portocalie, știi? Asta deja. Și băiatul s-a ridicat și a zis, bine, și a plecat. Mulțumesc și a plecat. Și uite, așa nu m-am făcut de râs la o conferință de 500 de oameni cu un singur participant și ăla adventist. Dar asta este... Asta este... Toată teologia noastră e teologia harului. Și toată disputa este legată de energia necreată. Vedeți? Chiar și catolicii care au fost împreună, nu știu ce, ei, asta i-a despărțit. Fugi, domnule, de aici, omul nu se poate îndumnezei. Facem noi... Păi, și atunci au făcut o organizație în care te faci băiat bun. De ce să viu la biserică? Păi să fiu băiat bun. Cum îi spune la noi, avem pe scară un om foarte cum se cade. Când l-au găsit, omul avea o amantă, nu știu ce. Deci ăsta e omul cum se cade. Omul vechi din interior, omul tainic acoperit, care are ale lui, care ucide cu gândul, chiar dacă el este timid, dacă nu vrea să-și piardă locul de muncă, zice, ai văzut pe cutare. Uite cum le-a dat Dumnezeu la blestemații ăștia care nu se mai satură de pensii, nu știu ce. Și el în față zice, da, să trăi șeful. Dar în interiorul lui este o lume tainică în care el ucide, îi spânzură, îi împușcă, le dă sentințe, le dă cutare. Noi avem teologia aceasta a luminii. A luminii. Da, iertați-mă. Ai spus ieri, Mihai, în mai multe rânduri, că omul nu poate face nimic bun de la el. Și, bineînțeles, așa, știi, într-o sală de intelectuali, când zice asta, știi, așa, eu am simțit așa, știi, ok. Deci, l-ai zis. Întrebarea mea e așa, cum se împacă lucrul ăsta cu libertatea omului și cu liberul lui arbitru? Adică, știi, tot de la tine trebuie să vină ceva. Ca un răspuns foarte rapid, să zic așa, și foarte simplist, se împacă foarte ușor. Adică omul trebuie să se împace prin liber arbitru să facă ce vine bun de la Dumnezeu. Să se unească cu Dumnezeu care este singurul bun. Bun însemnând adevărat, dacă vrei. Bun însemnând sursa a tot ce este bun în lume. Cu alte cuvinte, uite, ca să înțelegi mai bine, ar trebui să ne întoarcem un pic la, a vorbit Părintele mai devreme de energiile necreate. Și ar trebui să ne întoarcem un pic la schimbarea la față de pe tabor, unde apostolii Ioan, Iacob și cu Petru au văzut slava dumnezeiască, dar ei n-au putut să o vadă așa cum o va vedea omul în împărăția lui Dumnezeu. Au văzut chiar și acolo o slabă prefigurare a ceea ce este slava dumnezeiască, pentru că firea omului nu este îndumnezeită și nu poate să perceapă firea dumnezeiască în slava ei cu totul. Din aceeași cauză pentru care firea omului este prihănită, să zicem, într-o anumită măsură, omul nu poate genera nimic bun.
Omul nu poate genera nici măcar iubire. Absolut nimic bun. Nu e prima oară când un intelectual se supără cumva pe ideea asta pe care am spus-o, pe care mare atenție, eu nu o spun de la mine, eu încerc să nu spun cam nimic de la mine, că am înțeles de mult că mintea mea e iadul. Încerc să mi-aduc aminte cu mare acuratețe ce am învățat de la părinții mei duhovnici și duhovnicești și de la sfinții părinți. Deci ideea nu mi-aparține mie, ca de altfel cam nimic din ce am spus acum sau altă dată nu mi-aparține mie. Nu e din gândirea mea. Omul doar se poate face vas curat ca să se reverse în el iubirea lui Dumnezeu. Și pe el, și omul la rândul lui s-o poate chivernisi. Adică s-o poate împărți într-un mod autentic, curat, către ceilalți. Începând, bineînțeles, din proximitatea lui, soție, soț, copii, până la iluștri necunoscuți și dușmani de altfel. În sensul ăsta se împacă cu libertatea. În sensul în care, dacă înțeleg aceste lucruri, eu trebuie să urmez un proces pentru a putea să primesc, hai să zicem, în mod desăvârșit atât cât permite firea umană, da? Iubirea lui Dumnezeu. Adică să-L primesc pe Hristos în mine în mod desăvârșit atât cât permite firea umană. Pentru asta sunt, mie nu-mi plac categoriile și pașii și clasificările, dar sunt trei pași de urmat. În primii doi pași, și spun asta pentru că vreau să-ți răspund la întrebare până la capăt. În primii doi pași există, bineînțeles, o sinergie între liberul arbitru manifestat de către om și harul lui Dumnezeu. În al treilea pas poți tu să ai câtă libertate vrei manifestată cum trebuie, nu mai contează. Numai harul lui Dumnezeu împlinește al treilea pas. Anume, primul pas este despătimirea inimii. Și pentru asta eu trebuie să am o clipă de luciditate duhovnicească și să mă uit în interiorul meu la acel om lăuntric pe care eu l-am ascuns sub mii de măști, omul lăuntric de care povestea Părintele Cezar mai devreme, și să văd cine sunt eu în momentul ăsta. Și dacă mă voi, eu vorbesc de mine acum, fiecare dintre noastră se va gândi sau nu, nici nu mă privește de altfel ce faceți pe tema asta, mă privește pe mine. Dacă eu am să mă uit cu foarte mare sinceritate, am să găsesc foarte multă mizerie duhovnicească în interior, care, cu alte cuvinte, sunt păcate și patimi și, practic, e o stare de divorțare față de Hristos, de Harul lui Dumnezeu, care, mare atenție, nu mă lipsește pe mine Hristos de Harul Lui și de ceva ce este bun. Eu mă lipsesc de acele lucruri prin comportamentul meu. Și atunci, dacă am avut acest moment de sinceritate, ar trebui să spun: Doamne, Te rog, ajută-mă să mă despătimesc. Noi nici nu prea înțelegem ce înseamnă procesul în sine de despătimire, că e o taină în sine. Și atunci începe această despătimire prin manifestarea libertății omului, pentru că a înțeles în ce stare se găsește, a înțeles față de ce. Îmi trebuie un reper. Trebuie să mă raportez la un reper, iar reperul trebuie să fie absolut. Și ăsta nu este decât Hristos. Hristos e iubirea în modul absolut. El este adevărul absolut. Restul se relativizează. Atâta timp cât mă raportez la acest reper, realizez că eu nu sunt unde trebuie să fiu. Și atunci spun: Doamne, Te rog, vină și la mine și scoate-mă și pe mine din mizeria mea. Tu știi cum, că eu nu știu cum, dar eu vreau. Învață-mă cum să vreau. Învață-mă cum să pot. Ajută-mă. Dacă nu există dialogul ăsta viu, nu se întâmplă mai nimic. După care Hristos vine și te ajută să te despătimești. Acum e un proces personal. De la caz la caz. Unii scapă de o patimă sau de o suită de patimi într-o oră, alții într-o viață, alții niciodată. După ce se împlinește pasul ăsta, urmează al doilea pas, care se numește luminarea minții. Mintea nu ce înțelegem noi în general sau știința contemporană prin intelectul care s-ar afla în cap. Intelectul nu se află în cap, în primul rând. Nici mintea nu se află în cap. Mintea, așa cum ne-o prezintă Sfinții Părinți în manieră ortodoxă, anume partea rațională a inimii duhovnicești.
acolo iau naștere gândurile. Creierul nostru, nu știu dacă am spus ieri sau n-am spus, nu mai aduc aminte ce am vorbit ieri, creierul nostru nu face altceva decât să translateze în cuvinte, într-un limbaj foarte sărăcăcios și lipsit de sensuri adânci, ale adevărurilor adânci și fundamentale, reprezintă niște concepte cu care noi ne jucăm. Dacă o să vedeți de multe ori, plecând de la iubirea pe care o simțiți, să zicem, față de soție sau de soț, tu ai vrea să-i spui că îl iubești, dar nu ai cuvinte. Adică tu îi spui, te iubesc, aș muri pentru tine, te ador, te habar n-am ce îi spui tu acolo. Dar tu știi în inima ta că cuvintele sunt sărăcăcioase și nu sunt de ajuns pentru ce simți tu pentru persoana aia. Și ai vrea să spui mai multe și îți vine să-l îmbrați, să-l pup și nu știu ce îți vine să faci. De ce? Pentru că limbajul nu este complet. Și nu poate fi complet. O emanație de la om, pentru că omul nu poate face nimic bun prin el, o emanație a omului nu poate surprinde și împărtăși adevărurile profunde despre viața duhovnicească a omului. N-am dat degeaba exemplu cu iubirea. Spune Sfântul Apostol Ioan, Dumnezeu, dragoste este. Da? Dar în modul absolut, iubirea în mod absolut, adică nimic pătimaș. Dumnezeu nu e nimic pătimaș, iubirea absolută. Noi nu putem surprinde prin limbaj toate lucrurile astea. Și atunci, mă rog, intelectul, creierul, cât de cât ne ajută să exprimăm sărăcăcios niște lucruri foarte adânci. Mintea e altceva. Mintea este cu totul și cu totul altceva. E așa sediu un duh. Duhul este, dacă vreți, a treia cameră, cea mai frumoasă a sufletului, unde se găsesc niște facultăți sufletești care se manifestă în plenitudinea lor și în desăvârșire, numai când omul se unește cu Hristos. Când începe, de fapt, să își dorească să se despătimească, începe și să activează și puterile alea sufletești din ce în ce mai mult. Bineînțeles că pe măsură ce te despătimești, pe măsură ce începe luminarea minții, toate aceste lucruri, toate aceste forțe sufletești se manifestă în plenitudine. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, spre exemplu, când se luminează mintea în al doilea pas, unde la fel am spus, este liberul arbitru al omului și Harul Dumnezeu, practic încep să ți se reveleze din Harul Dumnezeu și prin Harul Dumnezeu rațiunile ascunse ale lucrurilor. Cu alte cuvinte, simplist vorbind, noi vedem o albină și o floare și ea polenizează. Înțelegem noi un proces la nivel științific. E mult mai mult de atât. Ce e mai mult de atât, nu mă pune să vă spun, că eu nu mi-am luminat mintea, așa încât nu am găsit rațiunea ascunsă a acestui proces, dar cu siguranță este mult mai mult decât atât. Ăsta e un exemplu simplist. Dacă până aici omul are și el un cuvânt de spus, cumva, adică această permeabilitate a inimii, Doamne, vreau să vin spre Tine, Doamne, vreau să mă unesc cu Tine, în al treilea pas care este în Dumnezeirea Pânhar, omul nu mai are nimic de spus. În sensul că tu poate-ți dorești, poate-ți dorești mai mult, dar aia vine numai prin Har Dumnezeesc. Adică la un moment dat, cumva, cum necum, în inima ta a ajuns să te întâlnești cu Creatorul, față către față. Și poate nu numai în inimă. Și acolo vezi slava dumnezeiască pe care au văzut-o apostolii pe muntele Tabor. Dar nici asta, repet, nu e același lucru ce ni se va arăta în Împărăția lui Dumnezeu. Sub nicio formă. E ceva nemai văzut, bineînțeles, e ceva extraordinar. Dar oricum este o vagă umbră a ceea ce va fi în Împărăția lui Dumnezeu. În sensul ăsta se împacă liberul arbitru cu faptul că nu e nimic bun în om. Cu alte cuvinte, omul, deși nu poate genera prin sine însuși, prin propriile puteri, asta vreau să spun, prin propriile puteri nu poate genera absolut nimic bun, dar absolut nimic bun. Deși sunt convins, se vede pe fețele unora dintre dumneavoastră, că din păcate eu sunt tributar meseriei mele cumva, se vede că nu sunteți de acord și probabil că vă gândiți, dom'le, dar eu fac ceva bun prin propriile puteri. Nu știu, am construit o casă sau dat de mâncare la un câine. Nici aia nu faci prin propriile puteri. Nimic nu faci prin propriile puteri, de la tine putere. Dar, pe de altă parte, poți folosi liberul arbitru ca să-ți dorești să te unești cu Hristos, ca să te faci vas pentru tot ce e bun pe lumea asta. Și tu să devii chivernisitor, adică tu să împari și tu din bunătatea aia, din iubirea aia, din pacea respectivă, care spune Hristos, pacea mea dau vouă, să dau vouă să cer. Să stați voi în pace, să nu faceți nimic cu ea. Nu, dau vouă pacea mea ca să o dați și voi celorlalți. Cum a spus Părintele Cezar, ieri să-i odihnești pe ceilalți. Acolo îți poți manifesta liberul arbitru ca să-ți dorești ca Dumnezeu să
eu, să coboare la mine în suflet, să spele ce e acolo și să mă ajute ușor, ușor să devin vas pentru tot ce e bun. Este un sinod care a zis așa, de fapt a zis Mântuitorul, fără mine nu puteți face nimic. Și este un sinod, parcă da, nu mai știu exact, dar care zice, cel ce crede că poate ceva, adică fără Hristos, anatema să fie. Adică, da, fără mine nu puteți face nimic. Când spune nimic, nimic bun. Pentru că răul nu are nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Foarte interesant lucru. De-aia e și așa de ușor de săvârșit. Nu e vorba asta în popor, dar pe rău poate face oricine. Binele. Pentru că răul este o cădere și pe care omul o identifică ca zbor, care este foarte propriu omului. Paranteză, cum vă închipuiți că o musculiță de oțet, sau hai să zicem un țânțar care e așa nesuferit, sau o muscă, care cară murdăria de colo-colo și sfârșește cu un plici. O muscă are capacitatea de a zbura și omul nu. Adică cununa creației, știți? Și omul a pierdut capacitatea de a zbura. Că nu putea să-l facă Dumnezeu pe om mai amărât decât pe o muscă. Căderea, adică, este o voluptate a zborului. Zborul are o voluptate. Omul cât sute de ani, mii de ani a vrut să zboare. Și a făcut până la urmă o pasăre din fier care învinge gravitația. Corect? Că mergem cu elicopterul, cu avion, cu ce merge. Deci până la urmă, dar omul nu zboară. Omul se urcă într-o mașinărie, îi pune benzină, câteodată se mai ciocnește de... Și atunci este această vocație pe care o are omul de înălțare, de zbor, care i-a rămas omului întipărită în ființă, diavolul care mimează, dar răsturnat, îl imită pe... îl maimuțărește, iertați-mi cuvântul, îl maimuțărește pe Dumnezeu, îl îngână, nu? Pe Dumnezeu, a inventat și el un zbor, care este căderea. Și este voluptatea asta. Numai să vedeți cum vă spun tinerii care se droghează. Oh, să vezi cum am decorporalizat. Zice, mă priveam de undeva de sus, în cameră și corpul meu era acolo, zăcea într-o baltă de, mai zic, și eu eram sus așa. Dar zice, când am vrut să intru înapoi, să vezi înfricoșare. Să vezi acolo frică de iad, că nu mai putea să intre sufletul în corp. Pentru că el era ieșire din sine. Când zice omul cum mi-am ieșit din minți. Poate v-ați enervat vreodată așa că nu mai... Și omul și-a ieșit din sine. Adică, vedeți? Și atunci, această vocație spre zbor, năzuință spre zbor, este mimată, îngânată de diavol prin pătimire a omului, prin păcat, nu știu ce, și omul cade și are voluptatea aceasta a zborului și zice, vai ce bine e, doar că nu trebuie să depună efort. Cel care zboară cu adevărat trebuie să dea din aripi. Este un efort. E, fix așa este, răsturnată viața pătimașă față de viața duhovnicească. De-aia oferta Ortodoxie este respinsă. Poftim, post fără ulei, fără apă, rugăciune, cutare, spovedanie, iubirea vrăjmașilor, du-te mă de aici. Mi-a dat, îi dau. Și nu așa, mi-a dat o palmă, îl împușc.
Oricum în mintea mea l-am zdrobit, l-am omorât. Dar și atunci oferta ortodoxiei, oferta lui Hristos, fericit cel, cum sunt fericirile? Fericit cel ce plânge, fericit cel ce flămânzește, fericit cel bătut, fericit cel prigonit, fericit cel. Diavolul vine și spune, nu, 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 nu. Fericit cel ce adună bani și are putere asupra celorlalți, fericit cel ce iese primul, fericit cel ce îl calcă pe celălalt, fericit cel ce nu se lasă niciodată îngenunchiat, demnitatea, onoarea, nu știu ce. Astea sunt povești. Este un cuvânt care, mă rog, vine din la, nu umilință, umilenie. Deci parcă îți poți închipui că e ceva care nu prea înțelegi, paranteză la paranteză. Omul nu poate să simtă umilenia, nu poate să simtă smerenia decât în zdrobire maximă. Iertați-mă că vorbesc despre lucruri atât de înalte, dar am auzit de la cineva. Și să știți că e adevărat. Când ești cel mai zdrobit și bineînțeles o să-ți plângi de milă și cârteală și cârtire și toate celelalte, să știi că e șansa cea mai mare în clipa aia să guși din smerenie. Și dacă nu o faci, ai ratat momentul. Dumnezeu cumva îți îndreaptă lucrurile, nu știu ce se, dar ăla e momentul cel mai mare. Nu există. Da. Și atunci, zborul acesta spre care nădăjduim noi și oferta bisericii ca să zbori, este o steneală. Renunța, tăierea voii. Am fost la Siestria odată și la plecare un călugăr cu o rasă găurită de la, pe la grajdă, nu știu ce. De cât timp ești părinte? De 50 de ani sunt aici la Siestria. Care a fost cea mai grea ascultare? Întreb eu, să-mi tai voia. 50 de ani de mănăstire, de Siestria. Și că spunea fratele Mihai că mintea mea e iadul, voia mea proprie e iadul, că mintea a fost dată să o bagi în inimă. Ea a ieșit din inimă, a fost scoasă din inimă de ochi. A privit prin ochi, a scos mintea din inimă. Dar voia mea proprie, folosind această minte, e iadul. Atunci oferta ortodoxiei, bineînțeles, zice tânărul, vă dați seama, închipuiți-vă că era un deputat sau era mai marele sinagogii, cu banii stătea bine, tânăr, frumos, nu știu ce, și el vrea să permanentizeze această stare. Doamne, cum să fac să fiu veșnic în această stare? Tânăr, frumos, cu bani, cu tare. Și zice Dumnezeu, uite, tu te dă averea ta, nu știu ce, și vino după mine. Vă dați seama că noi îl întrebăm pe un altul, zice, Doamne, vreau să vin după tine, lasă-mă să îl îngrop pe tatăl meu. Nu pierde vremea. Și unde ne cheamă? Pe cruce direct. A, nu. Să rămână, mulțumesc, până aici. Asta este oferta ortodoxiei. De ce? Să zic că, băi, bine, voi tot susțineți că mântuirea e în biserică, că biserica, că cu tare, că cu tare, dar voi sunteți o mână de oameni acolo. Păi, dar n-am zis noi, nu te teme turmă mică. A zis Hristos, oferta e valabilă pentru toată lumea. Dar zborul necesită efort. Ați văzut un copilaș? Cu cât efort învață să buchisească. Mai primește, noi primeam câte o linie din aia peste degete și era una triunghiulară, așa, din lemn. Când îți dădea una aia peste degete, știți cum? Scriai de tipar totul, ca la tiparniță. Deci totul se face cu asta, nu că să vă bateți, ferească Dumnezeu copiii, dar părintele Arsenie spunea așa, fiți atenți, tratat de parenting, sau cum îi spune acum. O carte de 1000 de pagini nu valorează ce a zis părintele Arsenie. În educație
Nuiaua este utilă, dar numai dragoste este indispensabilă. Poftim! Scrie un doctorat pe tema asta. Ca să nu mai spun că părintele, după cum spune și Sfântul Apostol Pavel, să privim cum se termină viața părinților noștri și învățătorilor noștri. Deci oferta ortodoxiei este nebunie. Când l-au anchetat pe Pavel, v-am spus, Irod i-a zis, Pavel, ești nebun! Ești nebun! Și spune după aceea Sfântul Apostol Pavel, pentru cei ce nu se mântuiesc, crucea, adică ortodoxia, e nebunie. Și este nebunie. Cum adică, mă, toată oferta asta, care, lumea asta care e un Disneyland, te pune în carusel, te dă pe unde vrei, tu numai să ai câteva jetoane. Asta este lumea, un Disneyland. Te zăpăcește în toate carusele, te duci așa, iar ei, cum făceau romanii, mâncau, după aceea se gâdilau cu pana de gâscă, dădeau afară, iar mâncau, făceau vomitorium ca să... Deci, și vine ortodoxia și spune... Ia vino tu și plângeți păcatele tale, ia vino tu și te spovedește. M-am gândit de multe ori cât de mare este, zice, veți avea credință cât un bob de muștar. Veți zice muntelui acestuia, știți. Și m-am gândit, domnule, eu n-am putut să încălzesc un ceai, să mut o pietricică, știți. Ca să încălzești ceaiul, trebuie să ai 100 de grade, nu 98, știți, sau să fierbi un ceai. Și Dumnezeu cere o credință să topești betonul. Și atunci m-am gândit, cum o fi, ce a vrut să zică Dumnezeu, dincolo cu cel din Nitria, care zice muntelui și muntele se mișcă, zice, stai la locul tău acolo. Pentru omul contemporan, pentru omul modern, care a trecut prin hecatomba asta bolșevică, care e atât de tarat de lucrarea aceasta a duhurilor căzute, ca să se spovedească, este ca și cum, adică să arunce muntele ăsta, lespedea asta de păcate din spatele lui, este ca și cum ai muta un munte. Ați văzut cât este de greu să vină un om, un intelectual. Păi mai degrabă muți un munte din loc decât să vină un intelectual să se spovedească. Pentru că este, în primul rând, este prizonierul acestei setări care a fost, acestei reeducări, care e generalizată acum. Și bineînțeles că îi se pare o nebunie. Îi se pare o nebunie. Și într-adevăr, ortodoxia, și așa se va și spune, și așa și spun Sfinții Părinți. Din păcate însă, Sfântul Ioan Evanghelistul ne arată în cartea numită Apocalipsa o imagine terifiantă. Nu în sensul că trebuie să ne speriem, dar ca să ne dăm seama cum va fi lumea. Închipuiți-vă că semnele acestea încep să se împlinească. Se vor construi foarte multe spitale de psihiatrie în lume. Probabil că nu, fiindcă vor fi atâția nebuni, încât nici nu va mai conta că ești înăuntru sau afară. Problema este cu inteligența artificială, aici vor fi niște mutații, consumul de pornografie, chat, video chat-ul, asta vor produce niște mutații în mințile oamenilor, încât cei mai mulți dintre noi vom înnebuni. Spune și Sfântul Atanasie, parcă prin secolul 3, că la sfârșit oamenii vor înnebuni, iar cei care nu vor înnebuni vor fi alergați ca fiind nebuni. Dar spune Sfântul Ioan, teologul, la sfârșit, atât de mare va fi suferința, adică viața aceasta, cadența vieții, duhurile căzute, lucrarea duhurilor căzute în lume, atât ta suferință va aduce asupra celor care nu se spovedesc, nu se împărtășesc. Pentru fără Sfânta Împărtășanie, oamenii vor înnebuni, o să vedeți. Atâta suferință va fi încât vor spune oamenii
morților din morminte să iasă afară și să intrăm noi de durere. Dar ce urmează e și mai tragic. Dar pocăință nu vor face. Și să știți că nu vor putea să facă. Pentru că pocăința este darul Duhului Sfânt. De aceea spun Sfinții, și acum înțelegem că în afara bisericii nu există, mă, nu vei putea, nu vei suporta durere, suferință, nu știu ce, și în loc să te duci la Hristos, că tu nu-L cunoști, de ce zice înfricoșătoarea judecată? Păi tu, când o să, vă dați seama, să treci dintr-un mod de existență în altul și să vezi duhurile cum tremură în fața lui Hristos. Și nu e înfricoșător? Dar pentru cel care e recognoscibil Hristos, l-ai văzut în icoană, l-ai văzut poate personal, l-ai văzut în lumina, l-ai văzut în lumina taborică, nu știu ce, sigur că va fi ceva înfricoșător, dar cu nădejde. E, așa va fi, așa va arăta lumea nepoților copiilor noștri și a nepoților, nu ca să ne speriem, dar asta o spun Sfinții Părinți. Și o spune Sfântul Ioan Teologul. Deci, dar pocăință nu vor face. Vor pierde și capacitatea de a, cum spunea Hristos, din pricina înmulțirii păcatelor, iubirea multora se va răci. Și atunci, dacă iubirea se va răci, ce sens va mai avea lumea? Și închipuiți-vă o lume fără iubire, chiar o iubire din asta, așa cum o vedem noi, de oameni cum se cade. Știi că îl vezi pe unul căzut pe jos și îl ajuți. Mi-a plăcut astăzi un gest care m-a umilit, în sensul că m-a smerit. Eram la masă și discutam o chestie juridică, foarte, nu știu ce, și interlocutorul meu mi-a zis: părinte, trebuie să ne ridicăm, că așteaptă și alții să mănânce. Asta e iubirea. Nu iubirea de mintea ta. Vedeți? Asta e iubirea. Adică persoana era atentă la ce spuneam, din complezență, din cutare, dar mintea era cum să facă binele împrejur. Asta este extraordinar și vă dați seama, mi-am zis: mare ești, Doamne! Da, dar noi avem liturghie, avem Sfânta Împărtășanie, tot au prigoana bisericii, măi fraților, deci unde te uiți, vezi, auzi clopote, auzi liturghie, auzi cu frică de Dumnezeu, cu credință, cu dragoste. Păi acum mai bine ca acum n-a fost niciodată. Închipuiți-vă că se împărtășeau oamenii, se îmbrățișau și afară îi așteptau romanii și serveau cina cu lei. Și copiilor și nu știu ce. Deci e o perioadă foarte bună. Bineînțeles însă că sunt vremuri de convertire minunată. Vezi acum tâlhar, vezi cu tare. De unde ești? Deci închipuiți-vă următorul lucru. O fiică duhovnicească a vrut să doneze la biserică, la noi, pe Sfântul Nectarie. Noi nu avem hram. Acum, cum să-i strici inima omului? Nu mai spun că icoana e scumpă, costa vreo 2000 de euro, cu iconostas, cu putare. Soro, dacă vrei să faci lucrul ăsta, cu mare drag. Bun. Peste un timp, mă sună, să zicem așa, un frate duhovnicesc din America și îmi spune: părinte, am o veste pentru dumneavoastră. Un preot ortodox filipinez vrea să dăruiască bisericii dumneavoastră prin mine o părticică din moaștele Sfântului Nectarie, cu acte, nu povești. Auziți, un preot ortodox filipinez îi dă unui american să aducă moaște la Constanța într-o bisericuță unde în cap cu o icoană a Sfântului Nectarie și am stat și m-am gândit Sfinte Nectarie, da, cât de greu trebuie să fiu de cap să înțeleg că vrei să vii la noi în biserică să ai și o icoană care să... Dați seama, am zis să nu... Cum zicea Mântuitorul când ea, nu face supărare femeii când a spart vasul de alabastru.
Nu-i face supără. Păi, da, a făcut cheltuială, nu știu ce, mai bine luam mirul și dădeam banii la săraci. Exact așa m-am gândit și eu. Doamne bune, ar fi banii ăștia să cumpărăm cherestea, că n-avem acoperișul la biserică. Și erau buni, ei jumate din cherestea. Dar zic, să nu-i fac supărare femeii. Vedeți? Gândul tău tot să... Dar Sfântul Nectarie a vrut altceva. Și omul îmi spune așa, dar nu știu, părinte, dacă ar fi potrivit ca sfintele alea să stea așa undeva. Poate ar fi bine să o pun într-o icoană. Și am zis, frate, icoana deja este la biserică. Lucruri simple pe care noi nu le vedem, dar în lumea duhovnicească Dumnezeu e foarte delicat și este propriu ortodoxiei o delicatețe, o ceva foarte, foarte minunat. Mai îmi spune stăpânul meu, dar dumneata ești poet. Măcar de-aș fi, n-am scris un catren în viața mea, dar Hristos sigur este. Sigur este, da. L-am cam obosit. Aș vrea să te întreb cum ne dăm seama de sau cum lucrăm să avem trezvie și cum ne lucrăm de sine? De? Sine. Las pe Domnul Mihai să răspund. Trezvie și mai ce? Necăpătare de sine. Da, încă de la asta. Lepădare de sine. Foarte grele. A venit odată Domnul Mihai. A venit odată Domnul Mihai. Nu știu, și am făcut noi un material acolo. Ne așezăm. Părinte, începem. Spuneți-mi un cuvânt despre rugăciune. Bine, opriți camerele și luminile și haideți să plecăm. Cam așa aș putea să vă răspund și acum. Acestea sunt, într-adevăr, lucrări, sau de fapt în aceasta se concentrează viața duhovnicească și asta este calea cea mai sigură către un urcuș duhovnicesc, să spunem așa, și spre scopul vieții duhovnicești. Eu vă dau un singur exemplu din viața fiecăruia dintre noi. Spuneam mai devreme că ochii au scos mintea din inimă și pe Adam din rai până la urmă. Uitați-vă, paza aceasta a minții de fiecare clipă, care este o tensiune, să știți, o luptă, o încordare duhovnicească, bineînțeles. Să ții, de exemplu, să păzești ochii care duc și zămislesc și gânduri și toate celelalte, dar să păzești ochii în fiecare clipă, oriunde te uiți, lucrarea vrăjmașului calchiază, copiază, îngână iubirea. Erosul este calchierea acestei iubiri. De exemplu, oriunde privești, vezi reclame cu trupuri dezbrăcate. Gândiți-vă la acești copii care nu știu nimic despre lupta duhovnicească. Nu mai vorbesc de telefoane sau... Ca o mică paranteză. Pentru un copil, când caută un desen animat cu Tom și Jerry și pe internet, el are telefon, are mobil, îi apare un flash, o reclamă, o îmbiere cu o imagine desfrânată, pornografică. El, în momentul în care a privit,
se întâmplă ca și cum ai arunca apă rece pe plita încinsă. Așa se întâmplă în inima lui. Și vă dați seama că el este irezistibilă. N-are cum să se ferească, să o dorească să vadă și a doua, oricum o primește fără să o ceară. Acum, închizând această paranteză, trezvia este lucrarea aceasta prin care ești treaz și viu. Ești atent la ochii, păzești ochii, păzești mintea, păzești gândurile tot timpul. Un părinte spunea așa, m-a sunat tot așa un frate duhovnicesc din America și mi-a zis, eu spălam în Sfântul Altar, pregăteam de hram, nu mai îmi vedeam capul și mă sună, văd număr de America, opresc. Și îmi spune așa, mi-a zis părintele meu duhovnic, că atât de intensă trebuie să fie lucrarea minții, păzirea minții, trezvia, încât nu ai voie să te îndulcești nici de imaginea unei mame care se joacă fericită cu copiii ei în parc și îi sărută și îi îmbrățișează și nu știu ce. Vă dați seama la ce măsură au ajuns sfinții. Ori asta pentru om este imposibil fără ajutorul Harului. Dar păzirea minții și trezvia pentru mișcările tale, pentru mișcările inimii, pentru mișcările minții, este o lucrare de toată clipa. Dar tot așa, omul de la sine, din puterea sa, nu poate să facă nimic. Dar un exercițiu poate să facă. Și vă dau un exemplu. Ești la volan, tu bărbat, și treci prin campusul universitar. Să nu fie. Dai seama, obișnuința ta și mintea căzută te face să îți oprești privirea pe o persoană, pe o studentă, pe care este îmbrăcată frumos, care are 20 de ani, care nu știu ce. Care este problema? Că tu privești pătimaș, te lipești pătimaș de imaginea respectivă. Cum s-a lipit David. El era în dormitorul lui, pe terasa lui, și a văzut o perdea și o lumină de la un lămpaș sau o lumânare și ce a văzut? O siluetă care probabil se dezbrăca să se culce sau să facă baie sau făcea tocană, nu știu. Dar a văzut o siluetă. Iertați-mă că... Și s-a împătimit mintea de acel trup. S-a lipit în mod pătimaș de acel trup. Și ce a făcut de acolo? L-a omorât pe bărbatul său. L-a viclenit, l-a venit din război și a zis, du-te, culcă-te cu nevastă ta, că îți dau 2 zile de permisie. Că el deja avusese, săvârșise adulterul și rămăsese însărcinată să fie de la el. Vă dați seama ce viclenie să fie de la el. Și Urie îi zice lui David, păi cum, eu sunt generalul tău și să mă duc să dorm cu nevastă mea? Eu dorm aici la palat să-ți apăr viața. Și a dormit în noaptea aia și atunci și-a chemat sfetnicii și a zis, unde e frontul cel mai aspru? Păi uite acolo, ne mor pe capete. Trimite-l acolo pe Urie. Vedeți? S-a împătimit de o imagine pe care nu vă închipuiți că femeia era ca astăzi, că umblă ca o plăcintă așa dezbrăcată pe stradă. Iertați-mă că merg la... Când erau copii mai mici, zicea soția, trebuie să fixeze deul. Adică deul, vitamina D. Și mă trimitea la plajă cu copiii. Știți? Și eu stăteam la plajă așa, copiii, să mi se nece copilul odată, că eu stăteam cu spatele la plajă. Ce poate fi mai dur acolo decât o femeie matură în toată firea, cu copilașul ei de mână și ea în pielea goală? Adică asta e ceva obișnuit acum. Și trebuia să te uiți pe sus, pe jos, pe la avioane, pe la nu știu ce. N-ai nicio șansă.
Nu ai nicio șansă. Nu în sensul că ești împătimit, nu în sensul ăsta. Deci, a spus Sfinții Părinți că cu toate patimile să te lupți, bărbătește, cu curvia, să fugi, să scapere călcâiele. Și atunci, revenind cu David și cu exemplu din nou, ești cu mașina, te uiți acolo, ia fă proba asta. A trecut așa și să zici, nu mă uit. Nu mă uit. E să vezi că nu poți. Și zici, vai ce cum se cade, ce evlavios e băiatul ăsta și părintele ăsta. Când, acum, când am intrat în biserică, m-am dus cu un om care era foarte credincios, se închina pe la toate bisericile, nu știu ce. Și când trecem pe lângă o fată care era mai mult dezbrăcată și zice, ia uite ce bună e asta, iertați-mă. Și eu ziceam, ca să vedeți ce înseamnă harul, eu ziceam, fii atent cum se smerește omul ăsta, vrea să-mi arate că el e un desfrânat, că e un curvar. Eu puneam gândul cel bun. Zic, extraordinar ce măsură duhovnicească. Bineînțeles că și-a lăsat nevasta și copiii și el era așa, era desfrânat. Dar puneai gândul cel bun înainte că harul îți dă așa să nu judeci. Dar revenind, deci dacă nu păzești, și să știți că e valabil acum și pentru, și pentru femei, femeile au altă structură, nu erau consumatoare de pornografie, de exemplu. Numai că ultimele statistici spun că vin într-o viteză din urmă, nu știu ce. Dar dincolo de asta, femeia însă are o altă vulnerabilitate. Ea este mare consumatoare de iubire și e și firesc să fie așa. Numai că față de cererea ei, oferta, dacă e răsturnată, dacă e greșită, atunci bineînțeles că intră în această paradigmă căzută. Deci am dat exemplu cu păzirea ochilor, asta e trezvia. Gândurile. Părintele Paisie, Aghioritu, vine un copil de 10 ani la el și zice, caut pe părintele Paisie, nu știu ce. De ce îl cauți? Să-mi dea o binecuvântare, că am auzit că părintele e sfânt. Da, de unde? S-a dus să-și ia țigări. Copilul, nu se poate, nu-i părintele Paisie. Ba da, cum să nu zice, făcea ca trenul pe aici, că n-avea țigări, zice, ieșise din fire, s-a dus. Copilul, nu și nu și nu. Și la urmă, zice, eu zic, și ce mai stai aici? Păi l-aștept, nu se poate, eu trebuie să iau binecuvântare. Du-te, zice, că era și cam beat. Și când bea, zice, face urât, să nu cumva. Nu se poate, copilul a început să plângă. Și a zis, ați văzut, se uimise părintele, n-am văzut atâta. Deci copilul, orice îi spunea, acela punea gândul cel bun, gândul cel bun, gândul cel bun, să nu judece. Vedeți, asta un alt exemplu. Deci păzirea ochilor, după aia păzirea gândurilor. A, sigur ăsta are ceva. Părinte, luați loc aici, nu știu ce. A, are el, vrea ceva de la mine. Vedeți, deja mintea este căzută, este atrasă către partea asta. Și aceasta este trezvia de fiecare clipă, de fiecare secundă. Dar, de fapt, ea se traduce așa. Doamne, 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 Doamne. Și restul știți. Doamne Iisuse Hristoase. Pentru că atunci nu mai poate încăpea. Sigur că nu. Dar și pe măsură ce obosește, pleacă, zice, a, plec de la ăsta, că m-a zăpăcit cu Doamne Iisuse. Mă duc, că am eu unde să mă duc. Deci, asta este până la urmă trezvia. Dacă vreți, așa părintele Arsenie spunea. Și v-am dat exemplele pentru că îmi dau seama, m-am dus să fac un master, mă rog, trebuia să fac un master la universitate, la facultate, nu știu ce. Și deci nu știai în ce parte să te uiți. Studenți la arte, studenți la cutare, studenți la cutare. Deci, bineînțeles, chipuri minunate, dar fiind și Constanța, mai cosmopolit, mai nu știu ce. Și ziceam, Doamne, cred că e mucenicie să fii profesor. Ai 25-26 de ani, te duci să predai și tu, nu știu, asistent universitar.
domnul asistent, cum poți să duci așa ceva fără harul lui Dumnezeu? Cine poate să ducă? Știți, am și o restanță foarte dificil. Eu predau la o școală, în sfârșit, și auziți, reclamație. Părinte, un coleg de-al nostru a dat un gol la ora de sport și a făcut ca Messi și a dat jos tricou de pe el. Așa ceva nu este cu putință. De ce numai băieții se poată face asta? Păi stai să zic că nu știu ce, s-a dus și a reclamat la secretară prima dată, ierarhic. Secretarul a zis, auzi, dragă, dar uite în ce hal te-ai îmbrăcat, ce-i cu colanții ăștia pe tine, că ți se văd toate. Pasul 2. Reclamație pentru discriminare și misoginism. Auzi, copii de 14-15 ani. Bun, hai să purtăm discuția. Și aici vreau să vă atrag atenția. Despre paza minții, despre trezvie. Auziți, zice, dacă un băiat, coleg de-al nostru, se simte fată în corpul lui, poate să vină la toaleta noastră. Poftim, fii profesor în mileniu 3, păzește mintea. Ce să spui la lucrul ăsta? Da, o întreagă poveste cu drepturile copilului, cu discriminare, cu cutare, cu cutare. Da. Deci, asta este lumea la care noi suntem martori, o construim, ea este de fapt deconstructivă, bineînțeles, și te gândești că, și cum poți să scapi? Doamne Iisuse, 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 Doamne Iisuse. Și cu Doamne Iisuse, cu Doamne Iisuse, uite așa poate ne mântuim. Ai căzut? Doamne Iisuse, te-ai ridicat? Doamne Iisuse, ai căzut? Doamne Iisuse, te-ai ridicat? Doamne Iisuse. Și asta e paza minții. Părintele Arsenie, știți că e celebru deja ca linie duhovnicească starea de prezență. Păstrezi o bucurie, acest Doamne Iisuse care te păzește de... Este spaima demonilor, nu știu ce. Da, trezvie, foarte important. Cel mai important lucru este exercițiul de a nu judeca. Cel mai important exercițiu. Și cum nu judeci? Doamne Iisuse, n-ai cum altfel. Pentru că primul gând s-a dus acolo. A, sigur, e ceva. Are un interes. Da. Și nu poți altfel decât cu Doamne Iisuse. Păzești gândul. Asta este trezvia. Asta este prezența. Și o să zice, părinte, dar atât am vorbit și ieri și astăzi, e prea complicată ortodoxia asta. Păi da, omul-i taină. Dacă ar fi un program, l-ai mărginit. Ce-i bagi în el, atâta poate. Omul este taină, ajunge la măsura asta. Și până la urmă, nu e atât de complicat. Sunt lucruri, câteva lucruri simple. Câteva lucruri simple pe care le putem face. Da, gândul acesta. Părintele Arsenie spunea așa. Vă spun cu toată îndrăznirea, cred că cei mai mulți în iad sunt cei care judecă, cu tremurător. Iar Părintele Simeon probabil cunoașteți pe Părintele Simeon de la Silistria, e sfânt mare. Și poate acum jumătate de oră era în viață, dar acum nu mai știu dacă e în viață. Adică de vreo 2 ani e cu un picior în rai. Și l-am întrebat, părinte, ce facem cu tinerii? Cum facem cu tinerii? Că asta e durerea mea. Și a oftat așa din toată inima și a zis, părinte, de la tineri s-a luat harul.
Am stat și m-am gândit, Doamne, ce cuvânt e ăsta, înfricoșător. M-am cutremurat. Și bineînțeles că mi-am dat seama, bineînțeles, nu bineînțeles, Dumnezeu m-a miluit și mi-am dat seama de ce. Păi vă dați seama ce e asta, un copil de câțiva ani, să stea o oră, două, să consume imagini desfrânate. Că harul pleacă de acolo, pentru că se împărtășesc duhurile căzute prin copilul acela de plăcere, că duhurile n-au trupuri. E ceva demonic, e ceva cutremurător și harul nu poate să stea acolo. Și asta e lumea noastră, noi am creat lumea asta. Ați văzut care este semnul de la Apple? E profetic, o profeție demonică, dar e profetic. Deci odată cu netul, cu lumea asta virtuală, cu abisul ăsta, s-a mușcat. Adică e o a doua izgonire din... Deci nu mai e capăt la asta. Acum sigur că noi folosim telefoanele, nu știu ce. A venit un om că aveam virusat calculatorul și îmi făcea așa, părinte, care-i povestea? Rânja, așa. Zice, Matale, faci pe Evlaviosul. Ce se întâmplase? Aveam vreo 2-3 mii de site-uri care se logau ele, de-astea, imagini. Și eu n-am știut ce să-i spun. Nu, dar eu nu m-am uitat niciodată, nici nu știu cum arată, nu-mi dau seama, nici nu pot să privesc la așa ceva. Pentru mine este... Dar el, hai domnule, lasă-mă în pace, uite ce e aici. Era într-adevăr mida. Și n-am putut să-l conști. După aia mi-a dat Dumnezeu în minte și zic, dar cât am stat, exemplu, joi? Zice, uite, a intrat de 20 de ori sau de 50 de ori, de câte ori intrau imagini. Și într-adevăr erau sub o secundă, că imediat pac, dar el îmi dădea alta, pac. Știți? E ca și cum ai vânat tot timpul. Un copil n-are nicio șansă. Nicio șansă. Nici un adult n-are nicio șansă dacă el nu se luptă cu ajutorul lui Hristos. Nu mai spun ce se întâmplă în familii și toate celelalte. Sigur că pleacă harul. Asta este trezvia. Și soții vin la duhovnic și duhovnicul. Eu m-am întrebat, părinte, știți să vă spun ce am făcut? Nu-mi spune. Nu-mi spune, lasă-mă că am eu ale mele. Dar... Păi și cum să facem? Uite cum să faceți. Iubirea trupească dintre soți este taină. Nu mă bag eu acolo, nu-i treaba mea, nici Dumnezeu nu se vede, e taină. Dar să poți, după ce ai avut o legătură cu soția sau cu soțul, să poți să te duci să săruți icoana Maicii Domnului. Sau să poți să săruți copilul. Și cu asta mi-am rezolvat problemele. Adică nu stau la povești despre lucrurile astea. Păi da, stați să vă spun un pic cam cum. Nu. Că poate nu-i chiar păcat. Verifică-te singur. După ce... Asta e o taină, e binecuvântată, nunta, patul, toate celelalte. Nu? Spune? Mântuitorul s-a dus în Cana Galilei, a făcut prima minune și a schimbat Dumnezeu agenda la rugămintea Maicii Domnului pentru... delicatețea asta a dragostei dintre un bărbat și o femeie, dintre doi tineri, uniți prin căsătorie. Deci e taină și Dumnezeu pentru neputința noastră, cum spune Sfântul Apostol Pavel. Dar să poți să săruți icoana Maicii Domnului după aceea. Și cu asta ai rezolvat problema. Și rămâne taină și să vezi atunci binecuvântare. Altfel e o dezonorare și a ta și a celui care e cu tine. Din nou, vă dați seama, lumea occidentală, să-i spui tu așa, unui occidental care și-a ales episcop, auzi, care el se declară că este... L-ați văzut pe președintele Băncii Elveției, tocmai au pierdut vreo 500 de milioane de franci elvețieni acum. Și el a venit într-o rochiță, și rujaci, zice, nu vă faceți griji, totul este în regulă, federația ne dă 1.000 de miliarde și acoperim toate pierderile, stați liniștiți, banii voștri sunt pe mâini bune. A venit cu poșetă, cu rochie și rujat.
Cum să spui tu în lumea aceea să spui, măi, trupul este o taină a lui Dumnezeu. Cu trupul acesta vom învia cu tare. Că vorbeam de trezvie, de paza minții, a ochilor. Vă dați seama, sună la 112. Domnule zice, mă agresează unul psihic, mi-a produs, cum le zice, mi-a produs traume psihice, că eu nu mă pot dezvolta personal. Ori, bineînțeles că suntem priviți ca nebuni, de-aia și spun că ăia săracii ăia sunt încuiați, sunt. Ori tocmai asta arată valorizarea spre umanitatea cea mai înaltă, cum zice, vârsta bărbatului desăvârșit, spune Hristos, că tu te valorizezi și valorizezi taina persoanei. Persoana din fața ta devine o taină prin respectul pe care îl acorzi. Păi mi-am luat nevastă de acum. Sau cum spun, părinte, știți, am o patimă cu tare, dați-mi binecuvântare să mă însor. Păi s-o duci în casă. Ca și cum ar zice, sunt contaminat, am o boală de asta, cum îi zice, contagioasă, de cu virusul cel mai mare, dați-mi binecuvântare să mă căsătoresc cu una. Păi vrei să o îmbolnăvești și pe ea. Deci prima dată lucrurile trebuie rezolvate. Nu mă căsătoresc ca să... Și toate lucrurile acestea, sigur că sunt în spațiu, în afara bisericii, nu în sensul acesta, cum am spus, de grănițuire... sau de îngrădire în sens elitist, ci viața duhovnicească este nebunie pentru lumea care nu trăiește în Hristos, care nu vrea să audă de har, care nu știe ce e harul, care nu știe ce e nimic. Și oamenii vor magie. Este o lume magică, pentru că magicul ține de fantasmă și toată viața aceasta este o fantasmă în lipsa învierii, care e singura realitate. Restul e o fantasmă. L-a întrebat pe nu știu care, să mă ierte Dumnezeu, nici nu o să-i dau numele, da, cât de grotesc mi s-a părut. Și că, domnule, zice, ai fost mare crai la viața ta, milionar, nu știu ce. Zice, și un om erudit, un om, zice, că am avut 1000 de femei. El, dați seama, un om care știa Evanghelia Sfântului Ioan pe de rost. Și el spunea, am avut 1000 de femei, public, la o emisiune. Asta a înțeles el din bineînțeles, cine poate să nege atracția asta minunată, taina aceasta minunată în care un băiat se îndrăgostește de o fată. Dar să vii cu grotescul ăsta de la înălțimea ta intelectuală și să spui lucrul acesta, nu în sens de judecată, în sens de uimire. Rămâi cu gura căscată. Dar ce-a vrut să zică oare? Știți? Și atunci, sigur că da, biserica, sunteți bătuți în cap voi. Și aud și bărbați care promovează acțiuni de divor, de nu știu ce, că e bătută în cap, zice, nu? Și am rămas însărcinată. Dar ești, tu n-ai auzit că există anticoncepționale, că există aia, există aia. Și se produce fractura aceea ca în rai, că v-a vorbit domnul Mihai ieri. Femeia, bărbatul este preotul creației și femeia în chip firesc, când rămâne însărcinată, vine să ia binecuvântare de la bărbat. Primul lucru, vreau să spun ceva. Zi. Da. Nu știu cum să spun, sunt din calea afară de fericită. Zi odată. O să mai avem un copil. Acum, când avem credit, nu avem decât o cameră, nu știu ce. Dar tu n-ai auzit de toate lucrurile astea. Păi da, da. Am crezut că te bucuri. Cum să mă bucur? Ce o să mâncăm? Cum o să facem? Cu ce îi hrănim? Vrei să meargă cu bașcheții rupți, cu telefoane de nu știu ce. Și femeia atunci rămâne singură, dintr-o dată. Și zice,
E zborul ăla, cădere în abis. Aoleu, ce mă fac? Păi eu m-am dus la Adam, căruia i-a dat Dumnezeu darul prorociei de a pune numele la toate animalele. Leu-i leu și în Africa, și de la Adam. Eu m-am dus să iau binecuvântare de la el, pentru că suntem împreună lucrători în povestea asta. Și el zice, pardon. Cum i-a zis lui Dumnezeu? Tu ești vinovat pentru toată femeia pe care tu mi-ai dat-o, ai făcut-o defectă. Uite. Și atunci se ajunge la altă poveste cu avortul și cu nu știu ce. Deci toate lucrurile acestea ne schimbă mintea, că ei de-aia spun, a, v-au spălat creierul la biserică, așa-i? Păi normal. Închipuiți-vă o femeie care a făcut, vine și spune, părinte, vreau să mă spovedesc. Știți, v-ați mai spovedit? M-am mai spovedit când eram student, acum 30 de ani. Aha, păi și cum să facem? Știți, eu nu prea am păcate, mai spun, mai așa, mai... Uitați care-i treaba. Câte sarcini ați avut? Am o fetiță. Nu asta v-am întrebat. Cum adică? Și de acolo începe drama. Păi, nu mai știu. Vă dați seama, asta înseamnă împietrirea inimii. Vine Hristos, schimbă mintea și acea femeie care socotea câte măsele are în gură, ca și cum i-ar fi scos o măsea și zice, prefer să mor de 1000 de ori decât măcar să fiu de acord cu gândul că ai putea face avort. Și asta înseamnă și iertarea păcatelor și schimbarea minții și dăruirea harului. Ca exemplu. Și asta se întâmplă în Biserica Ortodoxă. Du-te tu în Australia. Te-a legat pe loc. Deci pe loc te leagă. Dacă îi spui un fel, știi că n-ar fi bine? Alo? Deci asta e lumea. Nu, noi nu vorbim de ce spunea Sfântul Ioan Evanghelistul că va fi apocalipsă. Noi vorbim de momentul ăsta în care un părinte a fost arestat în Canada pentru că i s-a adresat fetiței lui cu numele de fetiță după ce i-a fost pusă o interdicție deja judecătorească pentru că i-a ales să fie băiat. Și a văzut-o pe stradă. Maria, Maria. A sunat la 112 și mi-a zis, m-a agresat și zice, mi-a arătat poze cu mine când eram mică, cu rochițe, cu cutare, cutare. Și i-a dat cu suspendare 6 luni. A zis, data viitoare. Acum, în Canada și în Australia, legislația se articulează pe relațiile intime dintre tată și fică, care pot fi de la... Ori vă dați seama că noi suntem în răspăr total cu toată povestea asta. Și atunci nu ne rămâne decât crucea. Atât ne mai rămâne. Pentru că altfel e razna. Deci să rămâi și pe poziție ortodoxă și normal este cu neputință fără har. Iar cel din fața ta, adică din fața ta, cel care spune, dragă, dar ce-i cu tine? Sunteți rămas, ce faceți cu țara aia? Ați rămas nu cu biserica aia care vă ține în întuneric, vă ține în evul mediu, popii, știți deja toate slogane care sunt ideologiile acestea. Și noi cum necum, fiecare în locul lui, eu uite, colega mea de serviciu, să zicem, una dintre femei, dragă, să vezi ce mi-a făcut bărbatul meu, nu știu ce. Am rămas însărcinată, mi-a zis, proastă, o cutare, cum e obiceiul. Și eu le mai spuneam așa, păi ți-a zis proastă, dar iertați-mă când îi curgeau mucii pe sub balconul tău, că hai să ne căsătorim, că te iubesc cu tare. Acum, după 3 avorturi, după 10 ani de anticoncepționale, de mi-a crescut mustața, după un cancer de col, după asta zice că ești proastă. Vedeți?
cum se face fractura aceea dintre Adam și Eva de la început, în fiecare zi, în fiecare familie. De ce? Pentru că te pui împotriva firii lui Dumnezeu, păcătuiești. Ce mai mare păcat împotriva iubirii lui Dumnezeu este decât avortul, să spunem. Sau sinuciderea, dar avortul. Și totuși, vii în biserică, veneai la Părintele Arsenie și spunea, fii atent, fa asta și vino peste 2 săptămâni la mine. Și ai făcut? Păi nu prea am putut să-mi țin canonul, nu știu ce, ai mâncat ceva azi? Păi n-am mâncat, părinte, că cu tare, cu tare. Vino să te împărtășesc. Vă dați seama. Te înfricoșezi. Îngerii din cer rămân paralizați. La ce putere a dat Dumnezeu omului? Preoția despre care punea părinte. Și asta spunem noi. Despre asta vorbim. Și frățile voastre, spuneți colegei de muncă și colegului de muncă și bărbatul. Băi, cum să-i spui așa, mă, soției tale? Păi uite, mă, îmi face al treilea copil acum, când trebuia și noi să ne luăm, să schimbăm, să ne luăm Tesla electrică. Că uite, toată lumea și ea. Și acum vrea ea copil. Păi bine, dar e un fapt. E acolo, e un om, e un univers întreg. Lasă, dragă, că ce e? O protuberanță, o excrescență cărnoasă, pac, am scos-o și am scăpat. Vedeți? Asta este... Da. Rămăsese cumva în aer. Eu sunt în aer la întrebarea asta. Cum e cu... lepădarea de sine. Întâi de toate că e foarte dificil de răspuns la unele întrebări care te angajează foarte intim. Adică trebuie să vorbești despre neputințe până la urmă. Și cel mai periculos lucru pentru noi, cei care zicem așa, că suntem îndrumători duhovnicești pentru viața duhovnicească, este această discrepanță vădită între ceea ce spui și ceea ce ești și ceea ce faci. E foarte, foarte foarte frecvent această ispită în care, această înșelare în care suntem. Și îmi dau seama că pot să vorbesc despre lepădarea de sine privind, sau cel mai bun exemplu este exemplul mamei, care are această harismă a maternității, are o harismă extraordinară. O să vă spun, o să fac o paranteză aici. Un alt preasfințitul a fost dat în judecată de o organizație feministă din Cluj, în sfârșit, pentru discriminare. Cum că referindu-se sau amintind de referatul biblic care vorbește despre căderea lui Adam și așa mai departe, cum că cauza căderii omenirii este femeia. Și bineînțeles, într-un proces în fața, cum îi mai spune, autoritatea pentru combaterea discriminării, da, în sfârșit, am câștigat acolo, ne-am dus la Curtea de Apel Cluj.
niște absurdități de te durea capul. Și până la urmă mă gândesc eu, se uitau și judecătorii, se uita toată lumea, până la urmă mă gândesc eu și spun așa: doamnă președinte, vreau să fac o reconvențională, dar să zic așa, vreau să fac și eu o plângere pentru discriminare. Dacă se consideră discriminare faptul că referatul biblic care se referă la căderea omului, mă rog, discriminează femeie, vreau să fac și eu astăzi o plângere fața dumneavoastră, direct la instanță, nici nu mai vreau să trec pe la Consiliu, pentru discriminare, fiindcă bărbatul nu poate să nască prunci. S-a uitat la mine și a zis: dar ce e vorba asta? Adică ce vreți să spuneți? Vreau să arăt absurdul situației. Nici nu se pune problema în ortodoxie de discriminare, ci tocmai ortodoxia vorbește despre statura pe care Maica Domnului și de fapt Hristos a dat-o prin întruparea dat-o femeii. Și acum vin la lepădarea de sine. Cel mai bine se poate vorbi de lepădarea de sine, adică în mod practic, privind la felul în care femeia, mama, își îngrijește pruncul. Nu există o analogie, sigur că acum vorbim de martiriu, dar nu există o analogie mai elocventă pentru lepădarea de sine. Mama are o capacitate de jertfă uimitoare pentru că este capabilă de o mare iubire. Atunci, pe acest silogism, lepădarea de sine este direct proporțională cu capacitatea omului de a iubi pe celălalt. În măsura în care împlinești porunca iubirii de aproapele, asta e Evanghelia până la urmă, nu porunca, toată Evanghelia este. Deci în măsura în care poți să-l iubești pe celălalt, în măsura aceea te lepezi de sinele tău. Sigur, dacă vorbim de chemarea lui Hristos, cel ce voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea asta, dar în mod practic este dispoziția sau înțelegerea de a răsfrânge iubirea asupra celuilalt, de a renunța la tine pentru celălalt. Ori asta cel mai bine se poate vedea, cum am spus, la capacitatea mamei de a se jertfi pentru copilul ei, pentru copiii ei. Am văzut mame care nu dorm, de exemplu, 3-4 zile dacă copilul a făcut o gripă. Face febră, temperatură noaptea, nu știu ce, și nu doarme, priveghează acolo. E bine, dincolo de ispita pe care au avut-o apostolii în grădina Ghețimanii, țineți minte că Mântuitorul, cu câteva ore înainte de a fi arestat, și-a luat ucenicii și s-a dus să se roage. Și întristatul s-a sufletul meu până la moarte, zice. S-a tulburat cu Duhul, zice referatul biblic, și s-a întristat sufletul până la moarte. S-a rugat cu lacrimi. Ce făceau ucenicii în timpul ăsta? A venit Mântuitorul și le-a reproșat.
un ceas nu puteți să stați cu mine să privegați, în noaptea asta mă vor lua, mă vor lega, nu, că mergem până la moarte cu tine și cu tare. Nu te vei lepăda de mine? Nu va cânta cocoșul? Iar se duce, se roagă, Doamne, nu asta, nu. Iar vine, iar ați dormit, iar n-ați putut, nu știu ce. Haideți să privim acum în oglindă. Ucenicii sunt răsfirați, fugiți toți și în crucea nopții, mironosițele aveau o grijă. Cine ne va da nouă piatra mormântului la o parte? Ce vreau să spun prin asta? Harisma aceasta a maternității, care este o harismă proprie femeii, este cea care arată capacitatea de jertfă din iubire. Că de fapt Hristos se jertfește din iubire pentru om. Asta se vede, cum am spus, cel mai bine la mamă. Și s-a și văzut că în timp ce ucenicii ba erau ascunși, ba dormeau, ba nu știu ce, femeile se duceau, s-au dus la mormânt ca să facă ce? Să facă o priveghere. Pentru că ele n-au crezut că Hristos o să învieze. Deci ele s-au dus la un mort. Puteau să-i lasă că merge mâine. Dar băteau din picioare să treacă odată sâmbăta, să treacă sâmbăta, să treacă sâmbăta, că dacă le prindeau, vă dați seama că pedeapsa era moartea, dacă călcai sâmbăta, așa de nebunie. Să treacă odată sâmbăta. Și cum a trecut de miezul nopții, a trecut sâmbăta, s-a făcut duminică, au și fugit la mormânt. Deci ele au privegheat. De ce? De ce ai face asta până la urmă pentru un mort care a dezamăgit pe toată lumea? Care s-a măgit pe toată lumea, din dragoste, din iubire. Deci lepădarea de sine este direct proporțională sau cauzată de iubirea pentru celălalt. În antiteză, iubirea de sine, iubirea egoistă, iubirea centrată pe sine, este cea care îl consumă pe celălalt. Asta e valabilă și în iubire, și în prietenie, și în toate celelalte. Deci această lepădare de sine nu poate fi pusă în practică sau nu se poate materializa, nu se poate întrupa decât dacă omul înțelege, primește iubirea lui Dumnezeu, răspunde acestei iubiri. Când nu eram în biserică, mi-a povestit un părinte o întâmplare. A naufragiat o navă și în ocean, o navă de pasageri. Și se necau, țipau, o tragedie. Și un marinar care nota foarte bine, în sfârșit, spre barca de salvare, mai avea câteva brațe ca să ajungă la barca de salvare, a văzut un copil care căuta să stea deasupra apei, însă un rechin care se apropia de el. Și în loc să se grăbească spre barcă, să ajungă acolo să se salveze, s-a întors, a dat câteva brațe, a luat copilul și l-a aruncat în barcă și rechinul l-a mâncat pe el. Asta e o întâmplare scrisă în ziar, nu știu ce. Eu nu înțelegeam care e treaba asta cu creștinismul, dar mi-a scurcircuitat creierul, pentru că am zis, cum este cu putință ca omul să învingă instinctul de conservare? Fiindcă omul care se teme de moarte, în situație critică, este mai rău decât o bestie.
își vinde copilul, își vinde soția, își vinde omul care se teme de moarte, care vrea cu orice chip, de aceea și va zice Mântuitorul, cel ce vrea să-și salveze sufletul și îl va pierde, iar cel care îl va pune pentru mine, pentru Evanghelia mea, adică pentru Evanghelia iubirii, adică pentru semeni, îl va câștiga. Lepătarea de sine este o măsură duhovnicească foarte înaltă, foarte înaltă, dar începe de la lucruri mici. De câte ori soția nu mai putea, spunea că nu mai poate, că plângea copilul de o săptămână, stai și tu jumătate de oră să ador. Bineînțeles că sfoream după primele 5 minute. Și mi-am zis, domnule, asta e bărbătește, nu? Bărbații au altă treabă. Dar nu e așa, este iubire de sine. Este iubire de sine. Nu poți să dai vina pe firea ta, că, domnule, sunt bărbat, femeile se ocupă cu jertfa. Bărbații. Și am făcut o conferință, un omagiu adus femeii, care se numește Frumusețea care va salva lumea. Și printre altele, un exemplu. Am văzut, cel puțin la începutul anilor 90, eram în cabinet pe o șosea principală, Ștefan cel Mare se numește acolo, și mă uitam pe geam, o iarnă minunată cu fulgi mari, minus 20 de grade afară sau minus 10 grade, și la o masă de tablă o femeie vindea lozuri. Bineînțeles că îmi ziceam, cine o cumpăra lozuri pe frigul ăsta? Dar nu m-am gândit niciodată cum e cu putință să stea o femeie în frigul ăla, la o masă de tablă, cum erau. Acum nu mai... Apoi, de asemenea, mergeam la spălătorie cu Mercedes, în sfârșit, și tot așa iarnă și acolo femei. Și acum când îmi aduc aminte, mă rușinez și mă căiesc foarte mult. Și atunci îmi spune, dar parcă aici pragurile nu sunt șterse prea bine, mai trebuie să dați un pic cu cârpa. Ei bine, sigur că nu putea să rămână mașina ruginită sau nespălată sau nu știu ce, dar faptul că tu nu ai conștiința aceasta a durerii celuilalt, faptul că tu nu simți la celălalt, chiar dacă nu-ți spune, nu simți starea lui de durere, starea lui de suferință, arată că tu nu ai capacitatea de a te lepăda de sine. Deci spuneam, chiar din lucruri mici, foarte mici, se vede că acesta este un exercițiu care ține și de voie. Da, vine omul la botez cu costumația, cu mai multe, și participă la taină. Numai la taina spovedaniei omul se angajează plenar, se leapădă de sine. La toate tainele la care participăm în biserică, ne coafăm, ne machiem, ne nu știu ce. Chiar la liturghie. Ei, de aceea Dumnezeu a lăsat această taină ca tu să te măsori cu tine, să te angajezi într-un exercițiu de lepădare de sine. Sfânta Spovedanie este o lepădare de sine. O recunoaștere, Doamne, iartă-mă, o recunoaștere a sine. Și atunci de aici pornește și asta este un exercițiu. Omul, să știți că este extrem de abrutizat. Extrem de abrutizat. Societatea modernă, în societatea modernă, omul este extrem de abrutizat. Și este un dispreț pentru viața umană, s-a și văzut în perioada asta foarte apropiată care a trecut. Deci este un exercițiu duhovnicesc în care te angajezi. Te angajezi cu toată ființa ta în
De asemenea, cu acest gând și acest scop să-l odihnești pe celălalt. Vedeți, astăzi în căsătorie, în prietenie, nu știu ce, iubirea îl consumă pe celălalt. Dacă am spus expresia asta și nu întâmplător, să știți că e jenant să spun când am zis că trece o fată și uite ce bună e. Am spus-o cu o mare amărăciune. Omul a ajuns să-l obiectualizeze pe celălalt. Și în principal, când vorbim de chestiunea asta, bărbatul, femeia nu mai este sublimă, nu mai este delicată, nu mai este frumoasă, nu mai e, ci bună. Adică este obiectualizată ca o plăcintă, ca o friptură, ca o mașină. De aceea s-a și ajuns că se obiectualizează în sensul că își pune bucăți și se transformă în obiect. Pentru că iubirea aceasta este o iubire care te consumă. Nu este o iubire în care jertfelnică, în care îl pui în evidență pe celălalt. Și asta se exersează în primul rând în familie. În primul rând în familie. Foarte, foarte dificil este să... De aceea nu există... Dragostea este obiectualizată și tu te lipești acolo unde este comoara ta, acolo este inima ta. Tu te lipești pătimaș de persoana celuilalt și îl consumi. Dar când l-ai consumat, îl arunci la coș. Faci cocoloș și îl arunci la coș. Câte ori când lucram înainte, zice, nu vezi cum s-a făcut? Domnul avocat, vreau să divorțez. Păi ce s-a întâmplat? Păi nu vezi cum cât s-a făcut asta și cum? Nu înțelegeam eu foarte bine atunci lucrurile astea. Dar și pe măsură ce viața ta devine hristocentrică, toate lucrurile despre care am vorbit, că unul face mai mult, unul postul, unul iubirea de jertfelnică, unul cu tare, dar toate atrag harul și când atrage... Când harul lucrează în tine, tu ai altă perspectivă asupra tuturor lucrurilor. Deci atunci persoana pe care nu mai este bună, iar el nu mai este un procurator de fonduri, un furnizor de servicii, ci este mirele. Femeia devine mireasa, vă dați seama? Pentru un bărbat, toate celelalte sunt persoane de gen feminin, sunt, dar tu ești mireasa. Păi, cum v-am spus, nu știu, ieri când v-am spus, bucurase-va sufletul meu întru Domnul. Bineînțeles. Și asta este o explicație foarte bună. Știți că la nuntă se face o... că femeia să se teamă de bărbatul ei și nu știu ce. Aveam mai vorbit. Știți că este asta și atunci îl calcă pe picior și nu știu ce. Și m-am tot gândit cum poate să fie lucrul acesta. Păi nu e vorba de teama aia, cum am mai zis, cu câinele, ci o teamă care vine din iubire, dar femeia se teme, adică se supune în mod firesc bărbatului ei, care e preotul ei, preotul casei ei, numai dacă bărbatul o iubește așa cum iubește Hristos biserica. Și cum iubește Hristos biserica? Atât, așa să vă iubiți unii pe alții cum eu v-am iubit. Cum? M-am dus pe cruce pentru voi. Deci femeia, dacă nu este încredințată că bărbatul își dă viața pentru ea, s-a terminat cu ascultarea. Mă mai întreabă tinere, părinte, să-l iau pe cutărică? Păi fii atent. Du-te cu el la plimbare, ia-l de mână și când ajungi la cel mai mare magazin de rochii de mireasă, oprește-te o secundă și zici, vai ce frumoasă e rochia. Și dacă vezi că și-a luat mâna din mâna ta, șterge-i numărul din memorie. Că e clară povestea. Adică el te-a obiectualizat. El, în loc să spună ce bine ți-ar sta cum ai arăta în rochia asta de mireasă. Sau cel puțin să stea acolo să zică, Doamne, sper să nu fie așa de scumpă. Vreau din toată inima, nu știu ce.
Dar dacă el ai văzut că a ezitat așa și că se caută de batistă, de telefon, de nu știu ce, șterge-i telefonul, pentru că nu are capacitatea de lepădare de sine, de jertfă, și tu bineînțeles că nu-l vei iubi și nu te vei supune, că dacă nu ești încredințată că moare pentru tine, n-ai făcut nimic și așa mai departe. Deci e foarte, foarte asta cu lepădarea de sine, o oră n-ați putut să privegheați. De altfel, când mi-ați pus această întrebare, eu am început să-mi fac și mi-am amintit toate momentele în care într-o zi am venit cu un extaz din ăla și spuneam, săream într-un picior și spuneam, sunt prost, sunt prost. Și preoteasa se uită la mine așa, ce ai pățit, dragă? Doamne, uite ce spune aici Părintele Stăniloae, extraordinar. Uite aici ce spune. Dragă, stă gunoiul ăla de 3 zile acolo. Dar eu eram teolog. Nu vezi că nu mai îmi văd capul, 4 copii. La noi o mașină de spălat ține 1 an. Deci merge non-stop. Într-o noapte am simțit că vibrează ceva în pereți. Am zis, Doamne, ce-i cu zgomotul ăsta? Și poate să fie asta, m-am ridicat, că vezi, Doamne, trebuie să se odihnească părintele. Părintele nu doarme, se odihnește. Dragă, ce zgomotul ăsta? Care zgomot? Păi e un zgomot, simt ceva în pereți. Nu știu, dragă, nu știu, că eu când cad lemn la 12 noapte, preoteasa are program 5 dimineața, 12 noaptea de 30 de ani. N-am văzut-o niciodată mâncând la masă. Nu știu, dragă, ce spui tu, că habar n-am, nu știu. Când? Ce era zgomotul? Mașina de spălat, care are niște vibrații, că ea, mă rog, funcționează la... Și am zis, Doamne, de ce nu pot eu să mă odihnesc? Bine, dragă, da, e cu program. Ai spălat 7.000, în ce an suntem de la, de la Adam? Anul 7.800, 8.000. Deci, 7.500 de ani ai spălat la mână, ți-am luat mașină de spălat ca să nu te mai chinui și acum mi-o bagi să-mi sune în cap toată noaptea, să nu pot dormi. Sigur, dincolo de amuzament, însă, când mi-a spus întrebarea, mie mi-au trecut toate episoadele astea prin cap. Când a născut al 4-lea copil, le povesteam părinților că pe la ora 5 după amiază, i-a zis medicul de luna a 3-a sau a 4-a, măi, potolește-te, ești la a 4-a naștere, o să-l naști prin cursă, prin autobuz pe undeva. Bineînțeles, ce să se potolească femeia. Și i-a zis, fii atentă, trebuie să vii luna viitoare, pe data cu tare îți provoc nașterea, că tu ai să naști... Ce să... Așa, într-o zi aud, au, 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 când mă duc, era, scotea din mașina de spălat un lighean plin de rufe și a rămas îndoit acolo la ușa mașinii de spălat. Chiar mă salva, bine, dragă, acum ți-ai găsit să naști când sunt eu acasă. Urc în mașină, așa cum era ea... înțepenită, când a ajuns acolo, toată lumea trăgea de ea să o pună într-un scaun cu rotile. Dom'le, dar nu sunt handicapat, am venit să nasc. Păi da, dar știți că cu tare, dom'le, duceți-mă, dom'le, la sala de naștere, cum vreți, cu rahii, cu cezariană. Dom'le, am venit să nasc, dom'le, ce oferte îmi faceți? Vedeți ce capacitate de jertfă, cum adică? Să stau în cărucior cu rotile. Pe ce eu am? Vedeți, dar eu îmi puneam problema, aoleu, cum o bag în mașină îndoită, așa cum o scot din mașină cu tare. Deci asta este diferența extraordinară. Harisma aceasta este, spune un părinte, parcă Sfântul Maxim Mărturisitorul, că femeia în stare de fecioria inimii
poate să-L nască pe Hristos în sufletul bărbatului. Na, a zis-o un bărbat totuși. Și tot un bărbat a inventat Pampers-ul. Așa că vă rog frumos. Dar știți de ce, nu? Când vrea sărmanul bărbat, dragă, am venit și eu acasă, nu știu ce, am despălat scutece. Și până la urmă a stat el și s-a gândit, trebuie să fac ceva, că o doare capul tot timpul, spală scutece tot timpul, trebuie fierte, trebuie călcate, trebuie uscate, trebuie nu știu ce. Și asta e tot iubire de sine. De asta a inventat și mașina de spălat, ca să aibă mai puțin, să o doară mai puțin capul pe femeie. E o realitate, dar pe măsură ce ești preocupat de Hristos, să știți că bărbatul ajunge să se îndrăgostească de soția lui. Cu cât îl cunoaște mai mult pe Hristos, cu atât el vede ce... Păi eu nu i-am spus soției mele 20 de ani, nu i-am spus un compliment. Iar acum când mă întreabă cineva ce face soția, eu n-am soție, eu am înger. Bine, sigur, am spus asta doar așa ca să... Că nu e frumos să spui lucruri atât de intime, dar am încredințarea asta. Bine, acum am spui, dar 20 de ani... Dacă îmi spune ea, o să vin la o spovedanie. Nu cred că invers e la fel, pentru că am încredințarea că e o diferență foarte mare duhovnicească între noi. Deși sigur că e taina, e hirotonia, facem lucruri. Însă eu vă vorbesc din experiența aceasta văzând o capacitate de jertfă de care eu personal nu sunt capabil. Nu știu dacă s-ar pune, dincolo de niște situații limită prin care am trecut, despre care nu vreau să vorbesc și care mi-au arătat până unde poate să meargă iubirea jertfelnică, cel puțin a unei mame. Asta e lepădarea de sine. Îl consideri pe cel, începând cu cei apropiați, adică în mod firesc, copilul, mama, iubitul, soțul, cutare, și după aceea până la străini, până la foarte complicat. M-a întrebat un copilaș cu lepădarea de Hristos. Ferească Dumnezeu să ne pună, vedeți că acum probabil că discutăm așa, mă, ce faină e seara asta, ce frumos vorbim. Deci nu știm ce ar fi, după cum s-a văzut în Grecia, că a fost o mică apăsare a fost cu pandemia și ați văzut teologia lor. S-au vaccinat în direct, cu tare. Nu știm cum am face noi sau eu într-o situație de, cum să spun, constrângere din asta pentru Hristos, să zic. Nu știu. Ori dacă nu exersez asta, dar totul începe așa, pe treptele astea, cu pocăință, cu plâns, cu Doamne, izbăvește-mă de... Despre asta n-am vorbit. Doamne, izbăvește-mă de mândrie. Părerea de sine, cruțarea de sine, iubirea de sine, astea toate sunt într-un complex mai amplu care ține de mândrie. Că tu, adică, uitați ce bine arăt după 4 nașteri. Normal dacă am dormit toate nopțile. Știți? Zice un bărbat, părinte, am 5 copii. Da, zic, arătați foarte bine după 5 nașteri. El are 5 copii, știți? Ce faceți? Nu știu ce, da, ce om credincios. Păi, da, părinte, am 5 copii. Foarte bine arătați după 5 nașteri.
Omul a mâncat, a băut. Știți? Dați seama să te trezești noaptea. Eu, așa ceva, e ceva dincolo de... Să te trezești noaptea pentru copii prematuri, de exemplu. Și să te mulgi din jumate de oră sau din oră în oră. Iertați-mă așa nedelicatețea, dar am dat ce cuvânt să fi folosit. Până la urmă, ăsta e adevărul, ce să tot... Ca să dai copilului să mănânce lapte de la sânde, la pieptul mamei. Acum hodoronc tropac, direct pe sărățele îl bagă. Da. Nasc cu... Dar bine, și asta e o împotrivire, știți? Imediat are cordonul, nu știu cum, e întors, nu știu cum, cezariana. Păi vedeți, zice, în durerile nașterii vei da viață. În dureri vei naște prunci, nu știu ce. Pardon, domn doctor, eu n-am treabă. Însă asta duce la rănirea maternității, la respingerea harismei, pentru că imediat îți zice doctorul, cum ați născut cezariană? Păi ăsta trebuie să-l avortați. Nu mai puteți naște normal, nu mai puteți tot prin cezariană, dar nu se face decât una, că la a doua iese cu down. Hați! Și atunci aici este și bărbatul, până la urmă, dragă, dar ce te chinui atâta? După aia vii acasă, nu știu ce. Da, până la urmă, dincolo de amuzament, acestea sunt niște realități pe care noi le trăim în familiile noastre. Vorba părintelui Adrian Făgețeanu era aici la frățiile voastre și zice, suntem și noi bărbați ca toate femeile. Că noi venisem la părintele acum 20 de ani. Părinte, ne iau ăștia țara. Au venit masonii, au venit ecumeniști, ne iau țara, ne iau femeile, ne iau copiii, nu știu ce. Trebuie să facem ceva, părinte. Dar părintele se uită la noi. Da, măi, sunteți și voi bărbați ca toate femeile. Adică numai gura-i de voi, asta vrea să spună și ăsta e adevărul. Să mă ferească Dumnezeu de o încercare din asta. Îți poți da seama după cum stă gunoiul de 3 zile pe acolo și nu l-ai dus, știi? Da, da, ce... cum se numește asta? Plăcere intelectuală să... Citești pe părintele Stăniloae. Hai să-ți arăt eu cum e cu duhovnicia aici, cu copiii. Și toate celelalte, după aceea jertfa la locul de muncă, nu știu, ești undeva pentru oameni. Spuneam, dădeam exemplul acesta la biserică, la fiii duhovnicești. Du-te după o săptămână de muncă și dacă ți-a întârziat și salariul vreo 2-3 zile, du-te să faci cumpărături pentru casă, și să strântească casiera aia de la bandă, să strântească un produs. Direct ai coafat-o, permanent. Nu mai îi spui nimic de mamă, de familie, că o dai afară, că vorbești cu șeful să vină. Nu rabzi nimic, nu răbdăm nimic. Cum adică cu mine vorbești, dar tu știi cine sunt eu? Nu răbdăm nimic la muncă, la... Să ne facă cineva observație. Uitați-vă să vă facă observație. În fața biroului a venit primăria și a făcut o parcare plătită. Dom'le, dar e biroul meu aici, trebuie să-mi parchez mașina. Și o doamnă care tăia bilete acolo vorbea cu mine și scuipa semințe. Și în timp ce vorbea, scuipa semințe. Dom'le, plătești sau nu plătești? Doamnă, 2 lei, 3 lei, nu știu cât era. E, puțin mai încolo de mine, tot așa un om, dom'le, când a început să o înjure, de fapt femeia nu făcea nimic, era serviciul ei, a început să o înjure, deci ce mi-au auzit urechile? Da, m-ați prins aici. Cu lepădare de sine este foarte dificil. Vă spun
Asta e cel mai elocvent pentru lepădarea de sine. Ci că COVID-ul nu a putut fi, din punct de vedere științific, s-a demonstrat că nu a putut fi transmis de femei. De ce? Nu, n-a putut fi transmis de bărbați. De ce? Pentru că la 37,2 ei stau în pat. Deci cum au făcut 37,2? E lăuz. Deci e clar că n-a putut fi transmis de bărbat. Aceasta este sigur. Acum vă rog să nu vă supărați pe mine. Frumusețea va salva lumea. Este o vreme în care lumea va fi salvată de femei. Și vă spun numai cu în legătură cu... Păi, gândiți-vă numai la chestia asta cu consumul de pornografie. Câte drame se întâmplă în casă. Deci femeia aia rămâne cu gura căscată. Bă, dar de unde ți-au venit gândurile astea? Deci ce-i în capul tău? Auzi, dragă, dacă nu-ți convine, să știi că... Bine, nu înainte să-ți mai fac vreo doi copii, să te las așa încurcată. Deci e o mare... Dacă nu erau femeile, cimitirele erau moluri. Care dintre... Să vedem dacă este un bărbat care a făcut cura la cimitir în ultimii 10 ani. Eu nu. Slavă ție, Doamne, ne-a salvat onoarea. Vreau să povestesc ceva pe scurt. Nu că ar fi nevoie să întăresc eu ce a povestit Părintele Cezar, dar e nevoie ca să înțelegeți că lepădarea de sine ar trebui cultivată de noi ca părinți pentru copiii noștri. Că acum, bineînțeles că e mila lui Dumnezeu că ne dă nouă prin cap să ne lepădăm de sine, dar e cu atât mai greu că trec niște zeci de ani și deprinderile greșite se șterg greu. Printre altele, organizez împreună cu un prieten și tabere de supraviețuire. Și acum câțiva ani am avut o tabără în care am avut vreo 20 ceva de adolescenți. Copii între 12 și 17 ani. Niciunul nu avea 18 ani. Și pentru că băieții erau destul de nărăvași și nu vroiau să se raporteze corect la exerciții, i-am anunțat în prima zi spre seară că în ultima seară vor avea o aplicație specială de prim ajutor. Ei mai trecuseră cu mine printr-o tabără și știau că eu nu glumesc de obicei. Și le-am spus că voi prinde o viperă și o voi băga într-o cutie. Și în ultima seară îi împărțisem în trei echipe din prima zi. Le-am spus să aleagă câte un coleg din echipă care să iasă în față la momentul potrivit, să se lase mușcat de viperă și să fie tratat de ceilalți din echipă pe care noi o să învățăm cum să-i trateze. Bineînțeles că bunul nostru prieten Cristi Filip m-a împins într-un boschet de mărăcini când tocmai reușisem să prind un șarpe pe undeva și m-am tăiat în toate felurile posibile și imposibile. Nu era viperă că n-am dat de ea, dar era un alt șarpe. Le-am crescut gradual această tensiune a așteptării, aducându-l aminte de câteva ori pe zi într-un anumit context. Eu fiind convins că asta va da naștere unor crize de conștiință, în primul rând, că asta urmăream eu, niște declanșatori. Și vine seara cu pricina.
Și stând la focul de tabără și un pic fiind relaxat și așa mai departe, adică alegând momentul prielnic, am spus acum, pentru că n-am uitat de exercițiu și le predasem deja ceea ce trebuiau să facă, vă rog fiecare echipă să-și scoată reprezentanții în față. Și au ieșit 3 fete. Vă rog să mă credeți că mie mi-a căzut cerul în cap. Pentru că în primul rând, exercițiu a ieșuat din start. În al doilea rând, mi-a confirmat mie o gravitate a faptelor la nivel de neam românesc pe care o intuiam, dar nu la justa ei valoare, pentru că probabilistic din 20 de adolescenți să nu-ți iasă niciun băiat din 3 echipe, probabilitatea este aproape egală cu 0 în condiții normale. Cu atât mai mult cu cât aveam mai mulți băieți decât fete. Fiți atenți! Copiii erau complet convinși de faptul că eu vorbesc adevărul și că urmează să întâmple fix ceea ce spuneam că se va întâmpla. Și au ieșit 3 fete extrem de asumate care asta așteptau să se întâmple. Dincolo de joc, dincolo de ce vreți, cum vreți să interpretați, asta arată o realitate profundă. Anume faptul că noi ca neam ne găsim într-un moment în care, într-adevăr, dacă mai țâșnește ceva din neamul ăsta și stă pe picioarele lui, stă datorită femeii, în mare măsură, eu nu spun acum că bărbatul nu are valoare, dar suntem copii de mingi la nivel de statistică, dacă vreți. În al doilea rând, se vede foarte clar că problema asta cu lepădarea de sine se poate educa și ea trebuie educată. Și nu se poate educa decât din frage de pruncie. Cu alte cuvinte, ce vede copilul în casa aia face? Ce explici copilului să facă, aia va face. Cum te vede că trăiești, așa va trăi. Lucrurile nu sunt mai complicate de atât, sunt nicio formă. Mie întrebarea mi se pare extraordinară și îmi pare bine că n-am răspuns eu la ea. Dar ce-ar fi copiii noștri să nu repete greșelile noastre? Asta depinde numai de noi, nu de altcineva. Avem o întrebare, Lucița? Da, vreau să întreb. Cum răspund eu ca mamă unui adolescent, copilul meu, care spune că nu crede în nimic? Și mi-a început un pic ce mi-a apucat, știind că i-a mai luat la biserică cu mine, că merge să-i mulțumim pe Dumnezeu. Nu avem niciun alt motiv decât să mergem să-i mulțumim pe Dumnezeu. Că exemplu, ei așa, o să mă răspund și nu o să mai simt, dar a simțit opus și cred că e vina mea. Dar ce să-i fac cu acuma, dacă nu simte așa? Nu crede nimic. În primul rând, faptul că el îți spune că nu crede nimic e o minciună. Dar e o minciună foarte adâncă, adică el nu știe că minte. Omul care nu crede în nimic nu simte nevoia să se legitimeze, să spună că nu crede în nimic. În al doilea rând, faptul că l-ai dus la biserică sau faptul că i-ai dus la biserică nu poate să fie o cauză pentru care el spune că nu crede în nimic. Acum, cauzele pot fi foarte diverse, adică fie în mediu, din casă, dincolo de faptul că l-ai dus la biserică, nu a fost o continuitate a valorilor religioase, care ele, sub nicio formă, nu se impun cu forța. Când impui cu forța copilului ceva, în general vei avea, asta e părerea mea, în general vei avea fix reacția contrară. Mai ales că fiecare copil la adolescență trece printr-o, sau majoritatea copiilor, trec printr-o stare de revoltă. Dar asta contează foarte mult față de ceea ce se întâmplă în casă. Eu pot să dau exemplu copilăria mea. Mie dacă îmi spunea tata, ți-e sete, mi-era sete, nu mi-era sete, mi-era sete. Deci lucrurile se închideau. N-a existat bătaie, n-a existat ceartă, n-a existat înjurătură, n-a existat nimic în casă la noi.
Dar lucrurile erau foarte clare între ei doi, ca soți, nu ca părinți, mare atenție, ca soți. De-aia în biserică primul grad de rudenie apare între copil și părinți. Între soți nu există grad de rudenie pentru că ei sunt una. Mare atenție că eu nu judec sau nu bat șaua să înțeleagă iapa sau ceva de genul ăsta. Sunt nicio formă, explic acum. Deci dacă lucrurile sunt foarte, foarte clare și se merge pe o dragoste continuă față de copii, adică nu li se impune nimic, dar li se arată și li se pune la dispoziție adevărul, sunt șanse foarte mari lucrurile să meargă cum trebuie. Sau nu. Funcție de anturajul pe care îl dobândește adolescentul. Funcție de faptul că are expunere la tot ce se petrece în internet. De aici pleacă principala problemă a adolescenților noștri. Asta e principala problemă. Toate aceste lucruri coroborate cu faptul că ei de fapt au întrebări existențiale și fundamentale la care noi nu suntem capabili să le răspundem, pentru că noi nu ne răspundem nouă la aceste întrebări, îi conduce să spună, nu crede nimic. Știi ce înseamnă din punct de vedere al profilării această declarație la adânc? Înseamnă așa, nimeni pe care îl cunosc nu a fost în stare să-mi răspundă la întrebările mele existențiale. Nu că nu crede nimic. Așa știe el să se revolte. Ăsta e modul lui de revolt sau al ei. Nici nu știu care dintre copiii tăi face asta. Dar nici nu contează. Adică, cu alte cuvinte, copilul, adolescentul, fiind și sub influența factorilor de mediu care, să fim serios, sunt sataniști și satanizanți în ziua de astăzi, pentru mine, ca adult, e lupta extrem de grea. Pentru ei, cumva, sărăcuții, e lupta pierdută înainte să înceapă. Sub această presiune a mediului, din toate părțile ei, coroborată cu faptul că noi, de obicei, nu ne problematizăm noi cu privire la principalele trei întrebări existențiale. Cine sunt eu, de unde vin și încotro mă duc? Hristocentric, nu că sunt Mihai și vin din Popești către Iași. Atâta timp cât noi nu ne explicităm aceste întrebări, nu o să putem să răspundem la nicio altă întrebare existențială a copilului, pentru că toate întrebările existențiale rezultă din astea trei. De fapt, din răspunsurile la acestea trei. Sau mai corect spus, răspunsurile la toate celelalte întrebări existențiale se disjung din răspunsurile la aceste trei întrebări principale. Și atunci copilul ajunge la o stare în care el devine propriul stăpân. Că de fapt aici e problema. El este obligat, săracul, să facă față realității în care trăiește prin propriile mijloace. Pentru că cumva, sub toate formele posibile sau imposibile, vis-a-vis de necoacerea lui, de vârsta lui, de lipsa de experiență, de lipsa de discernământ și așa mai departe, el a încercat să facă rost de răspunsuri. Dar nu i s-a răspuns pe potrivă. Doamne ferește, nu că nu s-ar fi vrut, nu că nu s-ar fi iubit copilul, ci pur și simplu că noi ca părinți nu ne problematizăm cu privire la acest aspect. Avem impresia că dacă naștem copiii și iubim, bineînțeles că iubim cum știm noi, în general pătimași, dar oricum ar fi, și muncim și le punem o mâncare pe masă și trimitem la școală și suntem atenți dacă fac temele sau nu, am făcut tot. Greșit. Fantastic de greșit. Adică mai bine analfabet. Și ești atent la el să se mântuiască. Atât, atât. Repet, nu este vreun apropo. Și atunci, dacă noi nu gândim în felul ăsta, copiii practic rămân singuri cumva în mintea lor și rămân singuri în mintea lor fără niciun fel de sprijin. Părerea mea este că ceea ce ți-a spus adolescentul tău e practic un strigăt de ajutor, să știi. Nu e o declarație care e fundamentală și irevocabilă. Eu, pentru mine asta, eu așa o interpretez și am avut contact, din păcate sau din fericire, cu mulți adolescenți în ultimul timp cu probleme. Eu când mă uit la adolescentul din ziua de azi, îmi dau, hai să o iau altfel,
dacă aș scrie o carte despre problemele adolescentului din ziua de azi, fără să propun nicio rezolvare, numai din problemele lui, aș putea să demonstrez mila lui Dumnezeu și că Hristos există, cum îl mărturisește Biserica, prin simplu fapt că ei nu sunt nebuni. Prin simplu fapt că nu se sinucid în masă. Prin simplu fapt că nu sunt, cum să vă spun eu, internați la Balamuc. Orice am suferit noi în viața noastră, vorbesc ca influențe negative de mediu, nu se compară sub nicio formă cu asaltul continuu, permanent și nivelul asaltului asupra copiilor noștri. Dar sub nicio formă, să știți. Și le-am trăit și noi pe ale noastre, fiecare cu anturajele lui, cu mediul cultural sau subcultural în care am trăit și așa mai departe. Da? Haideți să vă dau un singur exemplu și după asta eu închid ce am avut de spus, că eu cred că am spus cât m-a dus capul, dar am să-l rog și pe Părintele Cezar, care se ocupă de copii la nivel cotidian, să bineînțeles, să completeze lipsurile din ce am spus eu. Vă dau un exemplu de mediu așa zis cultural în care trăiesc adolescenții noștri. În București, pe Bulevardul Magheru, există un spațiu care se numește Sala Dales, cunoscut pentru valoarea lui culturală de când era bunica fată mică. Acolo, în majoritatea anilor mei de viață, a funcționat o librărie foarte bine văzută și foarte bine aprovizionată și o librărie de referință. Într-o zi, plimbându-mă pe jos, am vrut să intru în această librărie pentru a nu știu câte ori în viața mea. Dar eu m-am uitat pe geam că nu mai e librărie. Eu m-am dus, m-am luat cap compas librăria și vreau să intru în ea. Când ajung acolo, la un moment dat mă uit pe drumul spre ușă și îmi dau seama că nu mai e librărie. Și vreau să-mi continui cumva drumul. Cineva care stătea la ușă și a dat seama că eu am fost atent și că vreau să intru și avea alte treburi și mă oprește și zice: nu vă supărați, vreați să intrați în librărie? Da. Zice: nu mai funcționează ca librărie, dar acum avem expoziții de artă contemporană. Nu v-ați dori să intrați să vedeți? Ba da. Costă X, nu mai știu, 5 lei, 15 lei. Zic: sigur, dar înainte să vă plătesc, aș vrea să știu ce văd. Și este o expoziție permanentă cu WC-uri folosite. E drept că nici n-aveam o zi foarte bună. Dracu-i mare profilator. Mare. Mare. Și cred că nici fața nu mă ajută. E drept. Și omul zice: dar nu, păreți șocat. Zic: nu mă gândesc dacă să te bat sau să merg mai departe. Păi dar de ce? Că eu sunt un simplu angajat. Pentru că ai nesimțirea să agăți oameni pe stradă și să le prezinți manifestări subculturale ca și cum ar fi culturale. Bineînțeles că nu e frumoasă poziția care am avut eu. A fost o ispită. Eu trebuia să îi mulțumesc și să-mi văd de drum și să mă rog. N-am putut, că am alte patimi. Dar fiți atenți, un copil, un adolescent, va intra din curiozitate. Asta e un exemplu. Poate e urât, poate e simplu, dar are treabă cu contextul. Unul dintre aspectele cu care copiii noștri sunt permanent asaltați. Și miza, fii atentă, e una singură. Noi vedem mizele așa. Vor să ne facă copiii imbecili în școală. E o miză intermediară, îmi pare rău. Vor să ne facă copiii să nu știe cine a fost Mihai Viteazu. E o miză intermediară. Vor să ne facă copiii să nu mai meargă la liturghie. E o miză intermediară. Și tot așa. Miza principală este pe sufletele lor. Tot asaltul este ca ei să piardă cursa către îndumnezeire. Atât și nimic mai mult. Restul sunt intermediare. Avem exemple la biserică cu copii care pe care îi spovedesc de când aveau 3-4 ani. Ei au vrut, veneau să se spovedească și ei așa, într-un chip îngeresc. Și da, la adolescență au început cu
Și mi-am pus întrebarea asta. Și îmi dau seama că noi trăim o fractură între ceea ce vorbim și ceea ce facem. Noi nu suntem încredințați că suntem nemuritori. Nu avem această certitudine în comportamentul nostru, în gândurile noastre, în cuvintele noastre. Și atunci copilul care are un receptor foarte de o acuratețe foarte mare, care e inima curată, își dă seama de impostură și se prăbușește. Asta e o păcăleală, o prosteală. Te duci la biserică, dar nu te-ai îmbunătățit cu nimic. Asta e, cred că ați auzit-o de multe ori, ba de la un soț, ba de la altul, ba de la... Degeaba te duci, nu vezi că tot cu gura mare ești, tot mă bați la cap tot timpul. Asta e o replică de la vrăjmaș. Dar rămâne pe fond această chestiune că noi nu suntem încredințați de învierea lui Hristos și că suntem nemuritori. Și ne comportăm ca atare, ca și cum... Ca și cum globul pământesc este un cimitir în mijlocul universului și că asta e creația lui Dumnezeu. Și că, în definitiv, vom fi mâncați de viermi. Așa ne comportăm. Copiii care nu știu ce e moartea, ei nu se nasc cu înțelegerea asta, ei se nasc cu înțelegerea veșniciei, pentru că sunt la măsură îngerească, învață de la noi. Și din momentul ăla ne reneagă, în felul ăsta. Ba că nu-mi place aia, ba că nu mai merg la liturghie, ba că nu. Pentru că noi, una spunem și alta fumăm. Cum spunea celebru, nu știu, un scriitor pe vremea lui Ceaușescu, scriau poezii proletare și când s-au dus la Uniunea Scriitorilor, unul a scos pachetul de candy din buzunar. Și le-a zis, bravo bre! Una zicem și alta fumăm. Că ei vorbeau despre partid, despre cutare, dar ăla avea Kent. Așa și noi. Una zicem și alta fumăm. Copiii au, cel puțin la creștini, au șocul acesta. Nu mai... Ca să nu mai spun că ei sunt foarte atenți la ceea ce se întâmplă în biserică. Foarte atenți. Deci să mă iertați dacă un copil vede că îți tai unghiile la vreo slujbă pe acolo, s-a încheiat povestea. A venit o fetiță și mi-a zis așa, Doamne, iartă-mă să nu fac vreo judecată sau... Aș vrea să mă spovedesc că... Păi când te-ai spovedit ultima dată? Săptămâna trecută. Păi du-te la părintele să te spovedească. Nu zice că mi-a pus epitrahilul și mânca un kebab. Sau shawarma. Păi poate era foame. Da, dar îi curgea ketchup pe epitrahil. La prima vedere e un fapt banal. La o vedere mai adâncă, dacă zici mână mai la adânc și aruncă, îți dai seama că este un act. Spovedania este actul cel mai intim pe care îl are omul în biserică cu alt om. Cel mai intim e împărtășirea cu trupul și sângele Mântuitorului. Dar imediat după acesta este Sfânta Spovedanie. Închipuiți-vă un copil care nu e nici copil, nu e nici adult. E pentru un timp, un an, doi, trei, altă specie. Iertați-mi cuvântul, sigur că nu e altă specie. Dar pentru un timp, dacă în timpul ăla îți vine ideea să mănânci o șaorma cu de toate, e foarte complicat. Și asta e valabil și pentru părinți, adică el vrea să pună o întrebare sau are o problemă existențială și tu tocmai vrei să te uiți la un meci cu, nu știu, că nu-i mai știu de când. Da.
Păi da, exact asta e poziția. Dracu e vinovat. Știți cu ou. Eu vă mărturisesc că asta cred. Eu vorbesc despre înviere, dar mă comport ca și cum moartea ar avea ultimul cuvânt. Iar copiii nu înghit impostura. Și atunci se produce o fapt. Bineînțeles că înlocuiesc cu ceva. Bineînțeles că înlocuiesc cu ceva. Și atunci poate fi. Poate fi filozofie, poate să fie internetul, poate să fie TikTok. Trebuie să vă spun ceva despre consumul acesta de virtual. Înainte de anii 80, prin anii 70 și chiar mai înainte, psihiatria trata unele boli, mai ales urgențele din psihiatrie, cu șocuri electrice. Era o metodă, nu știu, astăzi se consideră că nu e etic, că s-au scos, s-au introdus antipsihotice de, mă rog, generație. Se linișteau. Deci crizele psihiatrice se aplicau alea, pac, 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 îi prăjea creierul și se linișteau un pentru mă, până făceau altă criză psihotică, iar îi făceau, îi mai dădeau niște medicamente. Cum mi-am dat seama ce este ce sunt flash-urile acestea? Același lucru, dar de 1000 de ori mai puternice, pentru că sunt și imagini și senzații. De fapt, sunt niște șocuri electrice, niște stimuli, ca niște șocuri electrice, pe care și e liniștit, nici nu-l auzi. Se duce, stă 8 ore în camera lui, poate să facă lucrul ăsta 8 ore. Și atunci a înlocuit propunerea ta, propunerea lui Hristos, propunerea bisericii, propunerea autentică cu un surogat. Pentru că propunerea n-a fost serioasă. Deci e foarte complicat aici cu copiii, dar ce am observat în proporție de 99% copiii care au fost împărtășiți de mici și duși săptămânal, deși de asemenea, într-o proporție covârșitoare, la 14-15 ani încep cu povești, la 18, 19, 20 de ani se întorc. Tot foarte mulți. Foarte, foarte important să rămână gustul ăsta, bineînțeles, Hristos care luptă cu toți demonii și contează foarte mult. Dar nu poți concura. Eu mai mergeam și făceam programe prin școli cu copiii, vorbeam așa, vă dați seama că trebuia să mai amuz, că nu te duci la... că te scot, îți făceau așa și semne și nu știu ce. Ca o paranteză, m-am dus cu un nene de la antidrog să le vorbim copiilor despre droguri, despre cutare. Își desface ăla un comisar, își desface diplomatul cu ce avea el pe acolo, să impresioneze. Dragi copii, astăzi vom vorbi și o fetiță, clasa 9-a, 10-a. Domnul polițist, vreau să vă rog și eu ceva. Da, spune. Cum vă place hamsia cu muștar? Vă dați seama, eu am încremenit. Asta e de pe stradă, de cea mai... un copil, o fetiță. El, la fiind polițist, a avut... și zice, auzi, bre, vrei să dau un telefon acum să-mi aducă o ganja? Eu nu știam ce am aflat. Adică noi venim cu niște povești și ei sunt deja la a treia generație, suntem depășiți pentru că nu poți face față, lupta inegală. Deci, cei care se luptă cu copiii noștri au credință de 100 de ori mai puternică în ce fac ei decât avem noi credința noastră în Hristos. Și este firesc atunci să se întâmple. Dar
ești încredințat că ești nemuritor și atunci modelul lui de viețuire, chiar intim, chiar ascuns, chiar nedeclarat, va fi mama, tata, cel care trăiește după cum mărturisește. Cam așa. Minteri, e o luptă și spuneți-i Maicii Domnului. Vorbiți cu Maica Domnului și se poate întâmpla, închipuiți-vă că Lazar era pastă. Ați văzut cum arată pasta de mici? Ei, închipuiți-vă o pastă de mici uitată la soare vreo 4 zile. Iertați-mă. Și a zis Hristos, Lazar, ieși afară. Vă puteți închipui ce înseamnă saltul de la elemente anorganice la elemente organice și după aceea toate să se alcătuiască încât să facă un trup care să aibă și conștiință? Deci Mântuitorul Hristos a recreat în fața celorlalți, în fața tuturor, momentul în care a creat lumea. Puteți închipui dacă credem că s-a întâmplat asta, pentru că ne obligă. Pe noi ne obligă Evanghelia aia. Ori spui, auziți, lăsați-mă cu prostiile voastre și îți vezi de treaba ta, ori spui, stai așa puțin. Măi, cum adică? Păi după primele 3 minute de hipoxie se întâmplă asta. Celulele sistemului central mor. După primele 5 minute aia, după prima oră aia, după primele 24 de ore aia, după 48 de ore putrezește creierul, după 72 de ore cutare, după aia. Ce e asta ce spuneți voi aici? Ori dacă noi nu credem lucrul ăsta, cum o să credem că a înviat Hristos? Cum o să credem că noi suntem nemuritori? Și aici ne despărțim, sigur, de copiii spun, până aici mi-a plăcut, cu Moș Gerilă e ok, n-am nicio problemă, dar știi ceva? Dă-mi cardul să-mi cumpăr telefonul sau Adidas și nu mi-i mai pune sub brad. Să zici că a venit Moșu când mai a dormit o noapte. Asta este, noi ne comportăm ca și cum ar fi un basm. Fără supărare, să nu înțelegeți greșit. Eu însumi mă comport așa. Dar lupta este să fim convinși noi și atunci copilul și ea ca vă puteți închipui să spună unul, bă, taică-miu-i patron la nu știu ce și are Jeep. Da, mă? Păi maică-mea e nemuritoare. Joacă-o pe asta, cum ar spune ei. Deci e foarte dificil, foarte dificil. Trebuie să fim constanți cu copiii și e foarte greu pentru că lupta e inegală. Dar e harul lui Dumnezeu, e mila lui Dumnezeu, taina lui Dumnezeu, minunea lui Dumnezeu. Dacă l-a întors pe Lazar, l-a recreat. Deci așa de mult aș dori să vă vorbesc despre asta, măcar 10 minute, dar poate altă dată. Deci e ceva, cum să spun, îți sparge capul. Orice om cu minime cunoștințe, deci să nu vă închipuiți că am făcut vreo cercetare din asta de doctor în chimie. Deci un om cu care știe să scrie și să citească, dacă cercetează învierea lui Lazar, te scântești de cap. E ceva extraordinar. Pentru atunci s-au hotărât. Atunci s-au hotărât iudeii să-l omoare. Au zis, gata, s-a încheiat. Așa ceva nu. Adică ei și-au dat seama ce se întâmplă acolo. Și totuși au stat în fața unei realități. Asta e hula împotriva Duhului Sfânt. Zice, dacă ați vorbit de mine, m-ați batjocorit în tot felul. Dar să stați împotriva unui adevăr, adică să vedeți că l-am recreat pe Lazar și să spuneți asta nu e adevărat, trebuie să-l omorâm și pe Lazar și pe Hristos. Asta e hulă împotriva Duhului Sfânt, nu vi se iartă niciodată. Și zice, și îndată a intrat Satana în el.
Pentru că Iuda văzuse învierea lui Lazar, a fost la cina cea de taină, dar deja luase banii. Și când a zis, unul dintre voi mă va vinde, știți ce a zis Iuda? Oare eu, învățătorule? Vă dați seama ce cinism, vă dați seama ce hulă. Și noi, dar mare-i mila lui Dumnezeu, vorbiți cu Maica Domnului. A venit cineva, așa o familie, dar nu era în biserică și zic, bine, o să vorbesc cu cineva care este foarte puternic. Părinte, dacă e nevoie, cât costă? Noi, să știți că vrea să-mi dea un ban să mă duc la, cam eu o cunoștință, adică un trafic de influență. Faceți un trafic de influență. Maica Domnului, vreau și eu ceva. Tu ești mamă. Tu știi ce, cum doare inima într-o mamă. Nu mă lăsa. Dar e Maica Domnului, e persoană. Hai că poate cu Hristos nu înțelegem noi care-i treaba. Și chiar nu înțelegem cum ar trebui. Cum adică e în potir acolo. Vă dați seama altă chestie. Vorbește-le străinilor despre faptul că ei au rămas la acuzația iudeilor care spuneau că creștinii sacrifică copii și mănâncă copii mici și beau sânge de copil și nu știu ce. Și ziceau, domnule, asta este o contagiune care trebuie oprită. Zice, barbarie, că asta nu s-a mai auzit. Și aia care erau emancipați, vă dați seama, atenienii, romanii, nu știu ce. Domnule, trebuie să-i tăiem. Și ei nu se apărau. Ce să le explice că acolo e trupul și sângele Mântuitorului în potir? Că la se uita și zicea, cum a zis Irod, tu ești împăratul iudeilor? Dați-i o hlamidă, dați-i o haină roșie. Ia fă tu o minune. Așa i-a făcut. Și el stătea, Mântuitorul, parcă-l vedem și zicea, Doamne, să treacă de la mine paharul acesta, să nu facă păcatele astea. Doamne, nu, să nu facă păcat. Mă duc, tată, mă duc pe cruce, dar nu, asta nu. Ia fă-mă o minune, ia să vedem cum faci. Și zice, și râdea cu soldații lui de el. Probabil că unul îmbrâncea, hai mă, n-auzi ce zice șeful. Și el tăcea. Dar face și până la urmă nu e pierdut nimic. Nu e pierdut nimic. Absolut nimic. Ne rugăm pentru copii la mai. Eu am o rugăciune pe care o și chiar vă rog să vă rugați așa când. Doamne, ai milă de copii lipsiți de dragostea părinților lor. Sunt peste 1 milion de copii care au crescut fără unul sau altul sau ambii părinți. Sunt niște mecanisme sufletești care nu se mai dezvoltă niciodată. De exemplu, un copil dacă îl duci în pădure și nu vorbește până la 10 ani, nu mai vorbește niciodată și moare. Nu mai poate să trăiască dacă nu-l dezvoltă. Aceste mecanisme care nu s-au dezvoltat în copilărie pentru că a plecat părintele, nu se mai dezvoltă și copiii cresc cu suferințe, cu neputințe sufletești. Și va fi foarte dificil și pentru ei, și pentru noi, și pentru lume. Domnul Mihai a zis o chestie foarte interesantă și eu o să o traduc într-o propoziție. Viața duhovnicească pentru un neam este chestiune de siguranță națională. Sau ar trebui să fie. Dacă în șeful XAT duce oamenii la Arpagic în plină epidemie sau cum s-a numit ea, la ce să te mai aștepți? Eu pomenesc conducătorii creștini ai țării noastre. Cer iertare pentru că e foarte dificil.
Deci suntem pe noi cu Hristos, să nu ne închipuim că vine cineva care să ne scoată din marasmul ăsta. Da. Doamna profesoară, aveți un... Doamna profesor, aveți o... Nu? Dacă semănam doar cuvinte, fie nu știu o metaforă, sau semănam gânduri, semănam semne, și unde semănam. Am avut recent o discuție cu tema asta. Sigur, cum semânță? Ne trezim în fiecare zi, aproape, să punem câte o sămânță pe aici, cu corp. Și cineva, un profesor important de Iași, a subliniat, punem sămânțele importante cu pământul în care vine. Cum fertilizăm? Cu pământ este același, să prindă sămânța, că degeaba și sămânța la care nu. De asta am extins un pic, mi-am permis să extind eu tema, dar pentru că mă duce imaginația și semnificațiile astea subtile. Și de asta voiam să vă rog dacă puteți să cântați astăzi la emisiune, a fost atât de frumos, apropo de Sfântul Pavel, care... Dar se îngheamnă și către jurnaliști, pentru că cei care... Așa am înțeles eu și și Părintele Țica a apuntat lucrul ăsta și mi-a plăcut foarte mult. Și sigur, acum aș face așa o formă rotundă a întâlnirilor noastre, ajungând la tema propusă de astăzi. O să spun eu câteva cuvinte despre Sfântul Apostol Pavel. Sfântul Apostol Pavel era un legalist. El, sigur că da, dincolo de faptul că a fost, să zicem, șef de promoție la Academie, una dintre cele mai bune școli, el era un om de o moralitate desăvârșită pentru epoca lui și pentru... chiar pentru tinerii din generația lui. Sfântul Apostol Pavel era fecior. El avea și o feciorie a trupului, dar avea și o feciorie a minții. Eu am intuit, din ce am citit, că Sfântul Apostol Pavel cunoștea învățătura lui Hristos, adică el... prin râvna și zelul pe care le avea pentru Iahve, pentru Dumnezeul lui Iuda, Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov, el l-a urmărit pe Hristos prin cuvântările pe care le ținea prin piețe, prin sinagogi pe unde cuvânta. Și învățătura lui Hristos l-a bulversat. L-a încremenit. Adică el a trebuit să facă o alegere. Pentru că l-a frânt în două. Și atunci el a refuzat această învățătură pentru că toată tradiția, toată școala pe care o făcuse el și pentru care dăduse atâta osteneală, atâta râvnă, trebuia aruncată la coșul de gunoi. Deci închipuiți-vă un șef de promoție la, nu știu, la Politehnică și să-i spui lui ăla, domnule, știi ceva? Tu ai făcut fizică cuantică. Păi lumina nu e asta care știi tu. Hristos e lumina lumii. Lumina luminează în întuneric și întunericul nu a coprins-o pe ea. Și i-ai spart capul.
un simplu exemplu. 7 note diferite și a 8-a se repetă. Eu, nepricepându-mă la muzică, dar când am auzit asta, am zis 7 zile și a 8-a parusia. Vedeți? Toate au legătură. Și atunci Sfântul Apostol Pavel a trebuit să facă o alegere. Și el a făcut o alegere onestă. Eu merg pe învățătura părinților mei, pe învățătura lui Moise, pe învățătura pe care Dumnezeu i-a dat-o, le-a dat-o prorocilor, profeților și neamului meu. Eu sunt din neamul ales, aveau conștiința asta, așa era. Și pentru asta, Sfântul Apostol Pavel a comis, să spunem așa, crime religioase. Adică, ca să ne facem o translație în timpul comuniștilor, el a fost un torționar. Saul din Tars a fost un torționar care a ucis creștini. Și pentru că Hristos a zis eu în voi și voi în mine, le zice ucenicilor, se duce și îl întreabă pe Saul: Saule, de ce mă prigonești? Se identifică cu ucenicii lui, cum se identifică și cu noi Hristos. Adică dacă cineva vine asupra noastră, să știți că Hristos este cel care ne apără. Pentru că a spus, cel ce mănâncă trupul meu și toate celelalte le știm de bine de rău. De ce mă prigonești? Și el spune, cine ești, Doamne? Eu sunt Hristos, cel pe care... Și cum ajunge învățătura aceasta atât de tulburătoare a lui Hristos să fie însușită de un om atât de încăpățânat? Ei bine, el trece printr-o mare zdrobire. El orbește. Vă dați seama, pentru un om care era la 20 și ceva de ani împuternicitul Sanhedrinului cu drept de viață și de moarte asupra unei categorii religioase. Ce structură! El era fariseu, era și cetățean roman, deci el avea o carieră strălucită. El și dintr-o dată trebuie să te ducă cineva la toaletă. Vă dați seama. Eu sunt Hristos, acela pe care tu... Greu este omului să dea cu piciorul în țepușă, îi zice Hristos, fără să se rănească. Și uite că orbește. Și atunci Saul, lui Saul îi captează atenția Hristos, când avea, nu mai avea, vă dați seama, să, noi nu înțelegem ce înseamnă să-ți pierzi lumina ochilor, că te ridici de aici și dintr-o dată, domnule, mă doare capul, parcă nu vin, nu văd bine, s-a stins lumina, nu mai vezi, nu vezi o secundă, nu vezi un minut, nu vezi două, nu vezi zece, nu, am orbit. Și când îți spune și cineva că ai orbit că te-ai luat de mine, cine ești tu? Că dacă vrei să aflu cine sunt, uite, du-te în cetate, la cutare și la cutare și la cutare și fă ascultare de ăla care e creștin de-al meu, pe care tu trebuia să-l răpești, să-l duci și să-l omorâți, eventual să-l condamnați la moarte pentru erezie, blasfemie, nu știu ce. Și el se duce, bineînțeles, și îi deschide ochii, face Dumnezeu o minune cu el. Bineînțeles, cel la care îl trimite se opune, îi spune Dumnezeu, vezi că îl aduc pe Saul, e vas ales de-al, cine? Ăla, criminalul ăla, nici să n-aud. Și a spus, e vas ales al meu.
În sfârșit îi deschide ochii și ce face? El, care este șef de promoție, se pune cu mințel în bancă și acela îi vorbește despre Hristos. Și Saul zice, asta e, ăsta e adevărul. Și după câteva zile, în loc să se întoarcă la Ierusalim, el predica în sinagogă că Iisus este Hristosul și că a înviat. Vă puteți închipui ce șoc a fost? Și ca să spunem așa, nu atât îl urăsc evreii pe Iisus din Nazaret, cât îl urăsc pe Pavel. Pentru că Pavel le-a răsturnat cerul în cap. În sfârșit l-au prins. L-au prins și a zis, bine mă, trădătorule, păi noi îți dăm prerogative de, îți dăm mandatul să ai putere cu tare, cu tare, peste tot, toate autoritățile să-ți dea concursul. Și tu ce faci? Cel pe care l-ați omorât este Fiul lui Dumnezeu. Iertați-mi expresia, nabelea. Adică ei nu știau că au plătit soldații să mintă că trupul a fost furat, l-au plătit pe Pilat ca să ierte pe soldați, au plătit, cei care vorbeau îi arestau cu tare, cu tare. Și vine cine? Pavel, cel care era nădejdea lor și spune, l-am cunoscut, el e Hristosul, a înviat. Vă dați seama că s-au demonizat. Și aici începe marea lucrare a lui Pavel, Sfântului Apostol Pavel, Doamne iartă-mă, care răstoarnă două imperii și un popor atât de îndărătnic, cum e poporul lui Israel, chiar îndărătnicit față de Dumnezeu. Și îi răstoarnă pe toți, îi calcă în picioare, în sandale și cu o traistă la el. Numai cu cuvântul. Și ați intuit foarte corect. Eu nepricepându-mă, dar îndrăznesc să spun, când ați apăsat o clapă, o notă, aceea este purtătoare de energie. Comunică ceva în mintea și în inima unui om. O comunicare tainică pe care o descifrează inima, nu știu ce. Ei, Sfântul Apostol Pavel comunică cuvântul lui Dumnezeu, care e purtător de Duh Sfânt. Și oameni care înainte voiau să-L taie sau voiau să... Așa, credem în Hristos. Am vorbit nu știu când, ori cu frățile voastre, ori între noi, că nu mai fac. Sfântul Apostol Petru, într-o dispută cu... Și, da, ce frumos! Uitați-vă cum a ajuns la măsura asta. Deci trece Sfântul Apostol Pavel trece prin situația asta de zdrobire, vă dați seama, de smerire absolută și se duce în fața apostolilor și spune așa, iar eu ca un născut înainte de vreme, deci față de, de toți ceilalți, zice că este ca un avorton. Deci voi l-ați cunoscut, ați fost ucenicii lui, nu știu ce. Dar eu, ca un născut înainte de vreme, l-am cunoscut și eu pe Hristos. De ce este fascinant? Dincolo de convertirea lui Saul, el nu putea să primească această învățătură ca adevărată, nici dacă îl tăiau, nici dacă îl... Vă dați seama, el a ajuns un om de asemenea moralitate, a ajuns să omoare alți oameni. Sfântul Arhidiacon Ștefan
este omorât într-o formă, în sfârșit, colectivă, fără judecată, fără, nu știu, o procedură pe care o aveau iudeii. Și încă mai sunt popoare prin peninsula acolo care omoară cu pietre, cu tare. El este cel care girează, adică le dă semnul că, da, sentința este de moarte pentru Sfântul Arhidiacon Ștefan. Adică consimțământul lui, sau cum să spun, cu aprobarea lui, practic se decide o sentință de condamnare la moarte prin lapidare a Sfântului Arhidiacon Ștefan. Seama ce putere avea Saul. Așa este omorât Sfântul Ștefan, Arhidiacon. Și omul acesta primește învățătura lui Hristos și spune: eu vreau să mor pentru această învățătură. Vreau să duc cuvântul, adică Evanghelia pe care Hristos mi-a dat-o mie. Cu alte cuvinte, tot ce știm noi acum din Evanghelie și din Noul Testament și din Vechiul Testament, Hristos l-a învățat pe Saul, care devine Pavel și vas ales și trâmbița lui Dumnezeu, ca să meargă să vestească, și Sfântul Apostol Pavel spune: sunt gata să mor pentru asta. Asta a spus-o Părintele Arsenie în închisoare la Aiud, parcă, când l-au scos în față acolo șeful și i-a zis: ia zi-mă de Dumnezeu, nu știu ce. A scos noaptea și zice: se știa că de la anchetă numai te aruncau într-o căruță, te mormântau într-un loc, nu știu ce. Zice, nu era glumă. Și l-a scos șeful poliției, l-a pus acolo la anchetă și i-a zis: de Hristos. I-a zis de Hristos, zice, nu m-ai convins. Bă, la șeful poliției, zice părintelui Arsenie: zi-mi de Dumnezeu tău, de Hristos. Nu m-ai convins. Ai ultimul cuvânt. Domnule comandant, eu sunt gata să mor pentru ce am spus. S-a înțepenit. L-a dus înapoi în celulă. Sigur că Dumnezeu l-a lăsat din milă pentru noi pe Părintele Arsenie, că Părintele Arsenie ar fi vrut să fie mucenic, să moară atunci. Sau cum plângea Părintele Iustin, mergeam câte un parastas și plângea și zicea, îi pomenea cu tare, cu tare, cu tare, și plângea și zicea așa, când zice altul ectenie acolo, zice, n-am fost vrednic. Știi? Ei, Sfântul Apostol Pavel a zis, sunt gata să mor pentru asta. Și a început să propovăduiască cuvântul lui Dumnezeu și pe Hristos ca fiind, pe Iisus din Nazaret ca fiind Mesia, și le-a arătat tuturor că e gata să moară pentru asta. Și ei ziceau, da, ia dați-i 40 de bice pe spate, fără una. Și aia 40 fără una însemna limita maximă de suportabilitate. Deci la 40-a nimeni nu mai era în viață. La 39 mai scăpa câte unul. Zice, ia, zice, de 3 ori 40 fără una. De nu știu cât, așa, de nu știu cât. Zice, și eram socotit ca și condamnat la moarte, sau eram socotiți ca niște condamnați la moarte, ca noi în noi înșine să nu ne punem nădejdea. Adică s-a predat cu totul și a predat viața voiei lui Dumnezeu. Vă dați seama că puteau să-l omoare, l-a mușcat vipera, l-au luat ăia, prin multe. Și când îl întrebau, el spunea, iar mie a nu-mi fi amălăudat decât în crucea Domnului. Și era neobosit să vestească că Iisus este Hristosul și că există mântuire și că lumea de până atunci nu va mai fi la fel. Că toți împărații lumii nu fac nici cât o ceapă de gerată. El probabil știți de călătoriile misionare, nu se făceau cu avionul, cu mașina, cu cărul, foarte complicat la vremea respectivă să faci mii de kilometri.
Dar ce este interesant e că Harul lui Dumnezeu a lucrat în Sfântul Apostol Pavel, în toți apostolii, da, Sfinții Apostol Petru și Pavel, care au reușit să pună în genunchi două imperii, cele mai mari, care cuceriseră tot uscatul cunoscut atunci. Civilizația elenistică cu toată, cu, spunea domnul Mihai, cu Areopagul, cu piața de idei, filozofii, nu știu ce, civilizația romană cu pragmatismul ei, cu armata, cu tortuga, cu nu știu ce, cu armele lor perfecționate, cele mai perfecționate la rândul lor, cu legile lor, cu sistemul de legi, cu dreptul roman, cu tare. Și 300 de ani i-au aruncat la lei, i-au mâncat cu tare. Și după 300 de ani, semnul crucii era pe steagul împăraților. Asta a însemnat că Sfântul Apostol Pavel, în sandale și cu mâinile goale, a biruit două imperii. Păi asta este de neconceput. Cu strategi, cu generali, cu consuli, cu tare, cu intrigile de la palat. El n-a făcut nimic decât a spus: Iisus este Hristosul și sunt gata să mor pentru El. Și unde îi dădeau voie să vorbească, el începea să vorbească despre Hristos. Uite așa, m-am întâlnit cu El, îl cunosc, asta este. Veți învia și voi. În primul rând, Sfântul Apostol Pavel, vorbindu-le atenienilor din Areopag, le vorbește despre înviere, despre faptul că moartea a fost desființată și că pot să fie și ei. Și știți cum se termină discuția? Despre aceasta vom vorbi altă dată. Adică, totuși, nu știu unde te afli aici. Adică erau cele mai... Și ei cu asta se ocupau. Era ca un club în care fiecare venea și spunea: mi-a venit o idee. Și asta sute de ani ajunseseră la niște... Ei, Sfântul Apostol Pavel îi biruie pe toți aceștia cu cuvântul. Și aceste semințe, nu numai că el, de fapt, că ați arăta foarte frumos, el, de fapt, pregătește și solul. Cum un învățător, un profesor pregătește solul pentru un viitor despicător de idei. Da, zice, ăsta a fost elevul meu. Dom'le, era un copil, nu știu ce. Și era firesc, nu mă mir, că a ajuns acum să găsească medicamentul, nu știu ce, sau transplantul de inimă, sau. În definitiv, și cu asta închei, ultima scrisoare pe care o scrie Einstein fiicei lui Liesel. Einstein mărturisește că Iisus este Hristosul. Nu știu dacă ați citit scrisoarea, vă rog să o citiți, o găsiți pe internet, dar vă dați seama că de fapt Einstein mărturisește că Iisus este Hristosul, el fiind iudeu cu tare, știți lucrurile acestea. Zice, am o descoperire pe care lumea nu o să o înțeleagă. Și așa este, lumea nu înțelege ce-i cu lumina. Zice, în univers este o forță mai mare decât, știți, cu bomba, cu E egal cu MC pătrat, că de aici a pornit toată povestea cu bomba atomică, cu această putere care declanșează alte. Și el zice, da, eu am găsit o putere, fac o cercetare de mult și am găsit o putere mai mare. Zice, în univers este o putere mai mare care se cheamă iubirea. Și vorbește despre lumina cugetătoare, care nu este altul decât Hristos. Și prin asta el mărturisește dumnezeirea lui Hristos. Și asta face Sfântul Apostol Pavel și noi ne-am încălzit o clipă la lumina lui.
Și poate că o sămânță din aceea germina și în fiecare dintre noi. Da, cam atât. Ce mi se pare mie foarte interesant este că ce a făcut Apostolul Pavel, Sfântul Apostol Pavel, poate să facă oricare dintre noi. Absolut oricare. Adică el stabilește și un reper, ca de altfel toți Sfinții Apostoli. Și toți Sfinții și toți creștinii la început, dacă știți, în biserica primară îi se adresau unii altora ca Sfinți. Asta era titulatura lor în biserică. Fiecare credincios ca noi acum se numea Sfânt pentru că trăiau ca Sfinții. Noi de-aia nu ne mai denumim Sfinți acum. Ce iar foarte interesant este faptul că Sfântul Apostol Pavel este denumit semănătorile de cuvinte tocmai de către păgân, de către atenieni. Atunci când se găsea în Areopag, îi spun, hai să te ascultăm și pe tine, semănătorile de cuvinte. Și acum, plecând de la asta foarte scurt, aș vrea să spun și eu, deși nu prea mai am ce să spun după caracterizarea asta a Sfântului Apostol Pavel făcută de Părinte, este faptul că, de fapt, nici el, nici noi, nu semănăm nici cuvinte, nu semănăm nici idei, nici ideologii, nici absolut nimic, ci ne semănăm pe noi înșine în ceilalți. Și acum, mergând la adânc, semănăm pe cine dăm frâul liber în noi înșine. Adică, cu alte cuvinte, dacă îi dăm frâul liber lui Hristos, dacă prin liber arbitru ne alegem să devenim vasea lui Hristos, să ne despătim, să ne unim cu El, îl semănăm în jurul nostru pe Hristosul nostru, Hristos care trăiește în noi într-un mod personal, adică practic îl semeni pe Hristosul tuturor, dar într-un mod personal, individualizat, funcție de talanții pe care îi are fiecare și prin posibilitatea pe care o dă Duhul Sfânt să disemineze pe Hristos către ceilalți. Dacă îi dăm frâul liber vrăjmașului, asta semănăm, de asta suntem semănători în jurul nostru. Iar lucrurile astea se văd foarte simplu, începând din propria familie. În sensul negativ, să zicem, sau chiar în sensul pozitiv. Dacă noi suntem împătimiți, viața de familie devine un iad, din toate punctele de vedere. Dacă noi intrăm în proces de despătimire, vedeți că eu subliniez tot timpul, nu că suntem despătimiți, că e destul de greu să ajungi despătimit. Nu e imposibil, dar e destul de greu. Când intri în procesul de despătimire, iadul din jur începe și scade spre absolut aproape. Pentru că începe și lucrează Hristos și atunci asta semeni în jurul tău. Părintele Arsenie spunea clar că nu dai ce ai, dai ce ești, adică nu dai cuvinte și idei și ideologii, te dai pe tine, te oferi pe tine. Însuți, însăți, celor din jurul tău. La polul opus, să zicem, în sensul bun, pozitiv, deși nu-mi place cuvântul, asta se poate vedea foarte bine în relația dintre bătrâni, ceea ce numim noi avă sau bătrânul meu, duhovnicul meu, și fiii duhovnicești. Adică dacă veți urmări, ce înseamnă ucenic în tradiția ortodoxă? Înseamnă cel în care se întipăresc harismele bătrânului său, ale avei lui, ale duhovnicului său. Și asta puteți să vedeți la duhovnici mari, cum parte din harismele respective se întipăresc în ucenicii lor. Eu văd asta din experiență personală la anumiți ucenicii Părintelui Arsenie. După aia, dacă o să vă uitați ca exemplu la Părintele Rafael Noica sau la Părintele Zaharia Zaharu, o să vedeți harisme de la Sfântul Sofronie Zaharov și chiar până la Sfântul Siloan, că există o paternitate. Și ei, practic, se însămânțează Hristosul din ei într-un mod individual pentru fiecare ucenic în parte. Apropo de asta, dau doar cu titlu de exemplu ceva ce m-a amuzat teribil. Părintele Sfântul Iosif Vatopedinu, zic bine, nu? Care a fost ucenic al Sfântului Iosif Isihastul. Bătrânul pe care l-am prins și noi, care a trecut la Domnul acum vreo 10 ani, cred, poate mai puțin. El era un om moștenise de la bătrânul lui, de la Sfântul Iosif Isihastul, atât discernământul duhurilor, cât și o foarte mare delicatețe față de oameni, fie bărbați sau femei, pentru că bătrânul Iosif Vatopedinu ieșea din munte
din Sfântul Munte adeseori ca să împărtășească oamenilor, să întâlnească cu femei și cu bărbați deopotrivă. Dar scotea sabia când era cazul, se adapta foarte ușor față de cel din fața lui ca să nu-i strice drumul spre mântuire, să nu-l zmintească. Asta era una dintre harismele Sfântului Iosif Vatopedinu. Și ieșind odată pe continent, a venit la el o doamnă, la 60 ceva de ani, și a spus că vrea să vorbească între patru ochi. Și vorbesc între patru ochi, repet, bătrânul era extrem de delicat, extrem de delicat. Vorbea foarte frumos, foarte blând. Sunt înregistrări, îl vedeți pe internet. Și doamna îi spune, părinte, am o problemă și nu știu ce să fac, sunt speriată. Dar ce ți se întâmplă, draga mea? Păi când mă rog, cum încep să mă rog, mă ridic de la pământ. Vai, ce proastă ești. Dar ești proastă rău, nu așa? Asta e chestie de începători. Să nu mai spui la nimeni că te faci de râs, râde lumea de tine. Păi da, părinte, de ce fac? N-are nimica, dragă, tu te las, ridică-te de la pământ și roagă-te în continuare. Dar fii atentă, încă o dată îți spun, ești foarte proastă, nu mai spune chestia asta nimănui, că râde lumea de tine. Chestiile astea sunt de grădiniță pentru noi toți. Înțelegeți? Astea erau harismele bătrânului a lui, a Sfântului Iosif Isihastu. Acum, mai este un aspect și m-am hotărât să-l punctez așa, cum mă duce pe mine capul acum la final, tot în contextul ăsta, plecând de la ce a spus Părintele Cezar mai devreme, anume de faptul că noi trebuie să avem conștiința totală a faptului că suntem nemuritori. Și vedeți, pentru că tu ai întrebat mai devreme asupra cui suntem noi semănători, sau, mă rog, tu ai intrat de Sfântul Apostol Pavel, asupra oricui cu care te întâlnești. Limba română a fost sluțită din temelie aproape, într-un proces care durează din anii 1945. Unul dintre cuvintele care au fost sluțite este întâmplare și întâmplător. Întâmplare vine de la latinescul in templum, adică în casa Tatălui, adică cu binecuvântarea lui Hristos. Noi când spunem că ne întâlnim întâmplător, noi am pierdut valoarea a ceea ce înseamnă întâmplător. Și atunci, referindu-mă tocmai la această valoare extrem de profundă, noi devenim semănători de noi înșine în toți cei cu care ne întâlnim întâmplător. Și acum aș vrea să unesc cele două chestiuni. În toți cei, adică familie, în toată lumea cu care ne întâlnim. Dar atâta timp cât noi suntem nemuritori și suntem pentru că Hristos este și-a înviat. Vedeți, întâlnirea cu orice om nu e pentru 5 minute sau pentru viața asta, ci pentru veșnicie. Pentru că și toți ceilalți sunt nemuritori. E treaba lor cum aleg să trăiască, dar ei nemuritori sunt. Și atunci ar trebui să ne gândim foarte serios la faptul că orice sămânță aruncăm din noi înșine în jur are consecințe în veșnicie. Și asta nu este filozofie atâta timp cât Hristos a înviat. Asta este o chestiune extrem de pragmatică, extrem de actuală și care trebuie să ne responsabilizeze într-un mod fundamental. Dacă nu ne responsabilizează, vă rog să mă iertați. Suntem schizofrenici duhovnicești. În acest sens, eu cred că Sfântul Apostol Pavel este semănătorul de cuvinte, cum să spun eu, la superlativ. Și mi se pare așa un izvor absolut nesecat, un tezaur nesecat. Tot ceea ce a transmis el și ar trebui să ne gândim că ne-au rămas foarte puține lucruri. Foarte puține lucruri. Mi-am readus aminte astăzi la radio când povestea Părintele Cezar, sau nu mai știu unde, poate aseară, chiar nici eu nu mai știu exact când ne-am vorbit, de faptul că Sfântul Apostol Pavel a vorbit peste 12 ore la un moment dat oamenilor și dracu a trebuit să-l facă pe un tânăr să cadă de la geam adormit să moară, că altfel nu oprea predica, să ne înțelegem. Asta înseamnă că toată lumea stătea cu gura căscată. De ce? Pentru că era cuvânt viu, pentru că el îi dădea, cum să spun eu, îi dădea ghesul lui Hristos în inima lui. Dar
asta e o chestiune pe care eu am înțeles-o foarte greu. Ne este accesibil tuturor această stare și această calitate. Dar absolut tuturor. Singura diferență între mine și Sfântul Apostol Pavel, știți care e? Faptul că eu manifest liberul arbitru greșit. Adică împotriva planului lui Hristos pentru mine. Hristos are același plan și cu mine și cu Sfântul Apostol Pavel. Același, nu e altul. Numai că eu mă manifest greșit.